e periculos să dai briciul la maimuțe. Eu cred că Iranul, în sufletul lor, în sinea lor, ei nu vor renunța niciodată la ideea de a avea o armă nucleară. Sunt un popor mândru, bun, cel puțin pe guvernarea actuală. Libertatea politică e mai puțin importantă decât religia. Deci ei, dacă au de ales între religie și libertate, preferă religia. Rusia și Israel au o legătură specială, particulară, și asta s-a văzut și în timpul, când Israelul bombarda Siria și anumite obiective militare ale lui Assad, era o înțelegere între ei ca să nu se intersecteze avioanele rusești cu cele israeliene. N-am auzit de vreun incident. Dacă cu Turcia a fost un incident, prețul naționalismului este falimentul, e un dublu preț, falimentul economic și izolarea internațională. Occidentul e într-un moment de declin. Occidentul, se vede că Occidentul a început să se împiedice, are o anumită, scleroză datorită anilor lungi de pace și probabil că de obicei când viața e bună nu mai ai spiritele atât de ascuțite, că e un proverb indian care zice că foamea ascute spiritul. Putin de ce a atacat Ucraina? Pentru că toată lumea a zis, ucrainenii sunt slabi, nu vor lupta, Occidentul e slab. Ia uite ce bulibășal a fost în Afganistan. De-aia soldații ruși aveau uniforme de paradă când au atacat Ucraina. Ăsta e un fapt. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, într-o ediție specială la cererea membrilor noștri, cărora le mulțumim pentru susținere. Ei ne-au spus, domnule profesor Fota, să vă aducem înapoi, că trebuie să vedem ce urmează, ce facem vara asta. Înregistrăm, hai să zicem așa, după prima lună de vară, mai urmează cel puțin 2 fierbinți, dacă nu încă vreo 3 după aia. Și am vrea să înțelegem împreună cum vedeți dumneavoastră viitorul apropiat, pentru că aparent conflictul din Orientul Mijlociu pare să se fi dezamorsat. În sfârșit iese lui Donald Trump prima realizare diplomatică din mandatul lui. Încă nu știm asta. Dar nu știm asta încă. Deci, estimările sunt că cei mai optimiști spun că în 5-7 ani, ceilalți spun mai pesimiști 3-5 ani, Rusia o să fie pregătită să atace o țară NATO. Deci cam ăsta e orizontul de timp în care vom sta cu grijă, încordați, așteptăm să se întâmple ceva ce nu ne place și ce nu ne-am dori. Deci cel puțin până la nivel de 2030, să nu sperăm în vremuri mai bune că n-au de unde să vină. Asta ca să lămurim un pic câte veri înainte. Ok. Sperăm la mai bine. Deci slabe speranțe de mai bine până în 2030, în funcție de ce facem noi, în funcție de ce mai gândesc și alții. Mai vedem după aceea. Acum, Donald Trump a făcut un lucru foarte bun, că a bombardat Iranul. Deci, da. E bine că am lămurit asta de la început. Așadar, titlul de la Iulian Fota, e bine că Donald Trump a bombardat Iranul. Am și spus pe Facebook, chiar atunci, imediat cum s-a aflat public că România face bine să-și declare sprijinul pentru această acțiune, a făcut-o, dar în stilul nostru așa mai ambigu, mai vag. De ce e foarte bine că Donald Trump a bombardat Iranul? Pentru că în felul ăsta, asta cred că e singura cale de altfel, obligă Iranul să ia serios în calcul varianta negocierilor. Și de ce spun că ar fi nemaipomenit ca Iranul să fie înțelept măcar într-al 12-lea ceas, mai ales că e într-un moment de maxim vulnerabilitate. Pentru că paradoxal, într-un fel ăsta e caracterul paradoxal al strategiei, tot acordul negociat a dat cel mai multe garanții că Iranul nu va ajunge la arma nucleară. Vechiul acord a garantat mulți ani de zile, cred că sunt vreo 10, nu știu, poate 15 ani de zile, că Iranul nu își va obține arma nucleară. Acum rămâne să vedem că e aici o dispută sau, dacă vreți, o polemică între 2 tabere. O tabără care spune că Iranul avea niște gânduri ascunse, dar nu era chiar atât de aproape de obținerea armei nucleare, și tabăra cealaltă, și aici israelienii au venit cu niște informații, dar iarăși niște informații, în fine, care nu sunt, adică noi nu știm exact dovezile pe care se bazează, că Iranul era mult mai aproape de arma nucleară și asta a justificat lovitura militară izraeliană. Acum, ce e remarcabil, și mă opresc imediat, ce e remarcabil și la izraelieni este că au citit atât de bine momentul de maximă vulnerabilitate al Iranului și am obținut o situație paradoxală din care ar fi bine să învățăm și noi cum se face, o situație care ne arată că și ăștia mici pot să facă lucruri mari. O țară de, cred că Israelul cu populația arabă sunt vreo 9 milioane în momentul ăsta, poate 8, 9, pe aici pe undeva, a pus în genunchi o țară de 80 de milioane. Calculând de exact momentul loviturii, fiind pregătiți pentru așa ceva, bun, acum sunt tot fel de informații care ne arată că cu ani de zile s-au pregătit pentru un astfel de scenariu. Chiar a fost, momentul ăsta mi-l aduc și eu aminte, că n-a trecut neobservat. Israelul la un dat a făcut niște operații militare din Israel până în Grecia, niște jocuri cu avioanele pe acolo, realimentare, și acum lumea a pus pe hartă repede să vadă și exact distanța din Israel până în Iran. Iar exercițiile au fost acum vreo
nu știu, cred că vreo câțiva ani de zile. Deci, remarcabil acțiunea izraeliană în momentul foarte bine ales și efectiv Iranul este adus în genunchi. Iranul în momentul ăsta este o țară fără apărare antiaeriană. Deci izraelienii pot zbura pe acolo când vor, cum vor și asta este un element extrem de interesant și important. Maniera în care au distrus apărarea antiaeriană, că a fost o combinație de aviație cu forțe speciale, cu Mossad, în fine, toată operațiunea. De altfel, cele două operațiuni, Spiderweb-ul ucrainienilor și asta izraelienilor, și-au găsit locul în manualele de știință militară, vor fi atent și în detaliu studiate, pentru că ambele au fost și foarte îndrăznețe și foarte inteligent organizate și e o combinație foarte interesantă de inteligență cu forțe speciale, cu forțe de-astea clasice, cum este aviația. Deci ambele vor avea parte de multă atenție, cam din toate academiile militare serioase le vor introduce în programă. Iar cum se zice, bomboana, ca să zic așa, pe coliva Iranului, deși asta nu e chiar o formulă politicoasă, lovitura aeriană a Statelor Unite, care odată în plus a arătat cât de angajat este de partea Israelului și că nu se joacă cu securitatea Israelului. Doi, loviturile au fost foarte bine țintite, alea sunt niște arme unice, pot distruge enorm de mult și sunt absolut convins. Acum se discută cu câți ani a fost dat înapoi programul iranian, dar e vorba de ani. Deci lovituri care au generat ani de întârziere, ceea ce oferă, și aici vreau să ajung, oferă o șansă diplomației. Și ca să subliniez încă o dată rolul ăsta important al Donald Trump acum dă o șansă diplomației, deci ar fi foarte bine și foarte probabil ca în perioada următoare să vedem angajate negocieri între americani și iranieni. Și asta ar fi foarte bine. De ce? Pentru că, ce spuneam mai devreme, un nou acord semnat cu Iranul în noile condiții e mai avantajos și cred că ar garanta mai mulți ani de întârziere în programul ăsta nuclear, că, știți mie, eu cred că Iranul, în sufletul lor, în sinea lor, ei nu vor renunța niciodată la ideea de a avea o armă nucleară. Sunt un popor mândru, bun, cel puțin pe guvernarea actuală. Guvernarea asta fundamentalistă islamică. Dar important e să obținem ani de pace pentru comunitatea internațională și după aia vom vedea, pentru că nu suntem în situația în care să rezolvăm probleme de astea de complicate pe termen, nu știu, pe zeci de ani, că nu avem cum. Deci ne bucurăm dacă mai câștigăm câțiva ani de lipsa armei nucleare la iranieni. Și asta e important nu numai în ecuația asta directă Iran-Israel sau Iran cu vecinii, dar e importantă inclusiv pentru a-i descuraja și pe alții să obțină arma nucleară, pentru că este un mare pericol al vremurilor noastre. Să intrăm într-o spirală nucleară și pentru că, exemplu Coreei de Nord, îți arată că dacă ai armă nucleară ești altfel respectat, ai alt statut, tot mai multe țări să se gândească serios la această chestiune, că know-how-ul este relativ accesibil. Orice țară civilizată modernă, cu o industrie, ca să zic așa, de nivel mediu, poate să conceapă un program nuclear, know-how-ul e la îndemână, mai poți fura un om de știință de undeva, mai copiezi ceva de pe undeva. Deci nu mai e atât de complicat ca altă dată să-ți faci armă nucleară. Plus că sunt țări europene, de exemplu, țări mari, importante, care n-au avea nicio problemă să-și facă armă nucleară dacă ar vrea. Dar e important să nu ajungem acolo, pentru că prea multe țări cu prea multe arme nucleare, lucrurile chiar devin dramatice în momentul ăla. Deci să rămânem pe un număr mic de state responsabile, care chiar dacă au armă nucleară nu se joacă cu ea și în rest, cei care mai cochetează, dacă neapărat vor o soluție la problemele lor, să obțină una negociată și non-nucleară. Practic, din tot ce am înțeles, este că este un fel de cursă a înarmării în care cei care, să zicem așa, ar vrea să devină hegemoni sau de pe poziția a doua, trag să-și facă arme nucleare pentru a putea să-și solidifice puțin poziția, să fie un pic mai, nu știu, rezistenți, nu neapărat ofensiv, că nu-i văd pe iranieni să mergem mai jos, mai adânc. Și iranienii, din câte am înțeles, de exemplu, de la Ioana Bercean, pe care am stat de vorbă în detaliu în legătură cu regiunea asta, vă încurajez să vedeți acel interviu. Ioana cred că e cel mai bun expert român pe Iran, din ce știu eu și cam știu lumea în zonă. Cam așa. Și după ce o ascult și pe Ioana Bercean, după care dacă mai ascult și oameni care vorbesc din zona Iranului, dacă asculti inclusiv dinspre Statele Unite, la un moment dat devine evident că iranienii aveau una dintre puținele opțiuni de a rămâne independenți, să își creeze o astfel de armă care îi trece într-o altă paradigma aceasta de Mutual Assured Destruction. În momentul în care ai armă nucleară, așa numitul MAD. Devii MAD, încep să negocieze altfel. Și de ce spun chestia asta? Că am plecat de la Iran, nu o să stăm acolo, pentru că avem acel interviu separat. Încă o dată, căutați podcastul cu Ioana Bercean, e foarte bun pe subiectul ăsta. Dar am plecat de la asta ca să vedem un pic
de ce în fața Rusiei nu putem trata situația exact cum este Israel versus Iran, adică Ucraina versus Rusia, pentru că diferența care e? Rusia are arme nucleare și are multe. Da, evident. Se face paralela asta și ăsta e răspunsul corect. De ce nu ne putem purta cu Rusia? De ce America, de exemplu, nu ia în calcul bombardarea Rusiei? Evident. Cât de greu era ar fi un război nuclear direct. Trimiteai niște B-2-uri frumos deasupra Kremlinului. Și s-a terminat. Aici merită rememorat un moment pe care eu l-am trăit acum mulți ani de zile, o discuție cu Mircea Malița. Mircea Malița, care știm, a fost ambasador, comunist, dar trecem peste chestia asta că nu are relevanță în discuția noastră. A fost ambasador în Statele Unite, om cu foarte multă experiență, cu multe legături, membru al Clubului de la Roma, multe legături în lumea occidentală și înainte de 89. Mentorul inițial al lui Călin Georgescu. Aici eu am dubii. Nu, eu am dubii. La început. L-am cunoscut destul de bine pe Mircea Malița. Sunt absolut convins că un șarlatan ca și Călin Georgescu nu se putea lipi de Mircea Malița. Mircea Malița era un tip foarte precaut, prudent și foarte pretențios la oameni. Adică vrea să vadă că ai ceva de spus, că ai ceva de dat. Altfel de ce ar fi pierdut vremea cu tine. Eu cred că Călin Georgescu e genul de om care a cărat geanta unuia sau altuia mulți ani de zile și așa l-am depistat eu. Bine, cunoscut eu în timp. La Mircea Malița. Așa. Deci nu cumpăr chestia asta cu mentorul lui Călin. Multă lume îl citea și l-asculta pentru că tot timpul Malița povestea lucruri foarte interesante, așa, dacă putem spune că pe mulți ne-a învățat relații internaționale. Dar ce zicea Malița aici? El era convins că americanii și sovieticii au avut o înțelegere nescrisă, un gentleman agreement în războiul rece, ca niciodată să nu ajungă la război convențional, direct unul cu celălalt, pentru că asta degenera automat în război nuclear. Apropo de ce nu bombardăm Rusia. Și eu cred că ei se ține înțelegerea asta în continuare, pentru că e o chestie de bun simț. Cum sunt absolut convins că și americanii și chinezii fac eforturi să nu ajungă la o confruntare militară directă, pentru că unii și alții știu că și în cazul ăla degenerează în conflict nuclear. Și într-un conflict nuclear nu mai există învingători, învinși, o să fie o catastrofă planetară, umanitară, deci înțelegem foarte bine lucrurile astea. Dar, pe de altă parte, apropo, ar mai fi un lucru spus, Trump a calculat foarte bine și elementul de slăbiciune al Iranului în această, cum să spun, axă a autoritarilor, Rusia, China, Coreea de Nord și Iranul. Iranul era de departe elementul, singura țară nenucleară și elementul slab. Deci în momentul ăsta, prin această lovitură dată Iranului, e o lovitură dată și rușilor. De ce? Pentru că s-a văzut odată în plus că rușii nu-și pot salva aliații, nu-i pot ajuta. Pe o listă lungă, Milosevic, Saddam Hussein, rușii nu își pot... Assad, foarte bună observație. Bun, l-au salvat pe el ca persoană, că i-au dat azil, dar regimul s-a prăbușit și țara în momentul ăsta este condusă de forțe chiar antirusești. Deci se vede odată în plus slăbiciunea asta structurală a rușilor și asta s-ar putea să fie foarte important în relațiile Global South, lumea asta, cum era altădată, lumea a treia, în relațiile cu Occidentul. Adică asta se arată în continuare și asta e ultima aspect pe care mai subliniez, cât de puternic este militar America. America continuă să fie de pe altă planetă militar. Adică au planificat o operațiune absolut, cum sunt, bestială, cu etape intermediare, cu complexă, s-a păstrat secretul, n-a răsuflat nimic, cu inducere în eroare. Asta e o chestie foarte interesantă. Și Bibi Netanyahu și Trump și-au indus în eroare, să zic așa, adversarii, competitorii, în mod conștient ca parte a planului. Unul spunând că pleacă în Florida și are treabă pe acolo, altul spunând că ceva cu băiatul în nunta. Adică s-au dat la cel mai înalt nivel mesaje de inducere în eroare a celorlalți pentru a-i liniști și a nu-i ajuta să bănuiască că urmează ceva, cum să spun, catastrofal pentru ei, o lovitură militară, fie cea izraeliană, plus fie bombardierele trimise din direcții diferite. Plus aia, dar, bun, ok, din punct de vedere militar, e manual, e obligatoriu să vii cu inducere în eroare. Dar, vedeți, șefii de stat sunt încorporați în astfel de organizări și ei, conștient de comun acord cu ai lor, induc în eroare pe alții ca să ajute armatele lor să dea lovitura, ca să zic așa, de grație. Dar e bine să fim foarte precauți și să avem grijă la ce ne spun șefii de stat, că, uite, în astfel de situații repet, comun acord cu ai lor, au indus opinia publică în eroare pentru a facilita succesul loviturii militare. Deci, sunt, cel puțin academic, sunt momente extrem de interesante care, repet, vor fi studiate ani de zile de acum încolo. Revenim imediat la informații gratis despre lucruri care costă, dar mai întâi vreau să vă povestesc despre Todome.ro, o firmă românească de top care redefinește calitatea și inovația în amenajarea casei. De la porți din fier forjat, au multe modele, garduri moderne și panouri decorative, până la carporturi,
inclusiv cu fotovoltaice, preferatele mele, dar și porți culisante folosesc doar materiale premium, rezistente la orice condiții meteo și sunt fabricate la standarde superioare. Însă ce îi face speciali? Păi poți personaliza totul direct pe site-ul lor, de la dimensiuni la design, ca să se potrivească perfect stilului tău. Intră acum pe todome.ro, descoperă oferta și transformă-ți casa cu eleganță și durabilitate. Iar eu i-am ales pentru următorul meu proiect și tocmai de aceea îi recomand cu toată încrederea. Dacă vrei și tu reclamă aici, scrie-ne pe contact@aronbuhnici.ro. Pe partea de Orientul Mijlociu, așadar, lucrurile sunt destul de clare. Acolo lucrurile se așează acum pentru că amenințarea Iranului a scăzut dramatic. Israel a făcut o treabă excelentă începând, bine, și sub șocul lui 7 octombrie. Și aici poate că e bine să mai spun o dată ce a fost 7 octombrie, că iarăși, nu întâmplător am băgat Rusia în tabloul ăsta. Sunt informații preliminare de presă, discuții și cu niște amici, în fine, speculații, dar care merită să le punem pe masă. E ca în Cațavencu, e o bârfă de 2 urechi, deci merită să plecăm urechea la ea. Care asta cu 2 urechi, cei mai tineri nu o să o recunoască, exista o secțiune în Academia Cațavencu, pe când era pe hârtie, când se dădeau bârfe. Și bârfele aveau un nivel de credibilitate măsurat în număr de urechi. Se puneau niște urechiuși acolo, era o ureche dacă era puțin probabilă, 2 informații relativ de luat credibile. în calcul, da, era și de verificat, de luat în calcul și bârfă sigură. Da, era 3 urechi. Sigură. Da, bun. Deci asta cu câte urechi? Astea sunt 2 urechi, ce spun eu acum, Așa. că eu unul țin cont de ele. Bun, poate că vor apare și dovezi în perioada următoare, vom vedea. Dar ideea în felul următor, era 2023, contraofensiva ucrainiană era de succes, rușii erau sub mare presiune și aveau nevoie de ceva ca să mai, să dea de lucru Occidentului, să umple masa Occidentul să-și mai bată atenția de la Ucraina și pe alte probleme. Și în contextul ăsta, bârfa este că rușii au apelat la iranieni să facă o nefăcută prin intermediari și pe relația Iranului cu Hamasul am ajuns la lovitura absolut tragică, criminală pe care Israelul a primit-o în 7 octombrie 2023, dacă nu mai înșel, 7 sau 8, oricum pe aici undeva. Asta e grav ce spuneți, pentru că dacă e adevărat că rusul și-a băgat coada acolo... Nu e prima dată când se joacă așa. Dar izraelienii erau încă într-o stare de ambiguitate în legătură cu Rusia. Mai mult decât atâta, izraelienii și acum încearcă să facă o distinție clară între Rusia și Iran. Păi, în primul rând, să nu uităm, acum să un pic de la una la alta. Avem în Israel cam 1.000.000 de evrei plecați din Rusia și din alte state URSS. Și avem inclusiv în aparatul de conducere de la Moscova ruși de origine evreiască. Asta, avem multe investiții izraeliene în Rusia. Deci Rusia și Israel au o legătură specială, particulară și asta s-a văzut și în timpul, când Israelul bombarda Siria și anumite obiective militare ale lui Assad, era o înțelegere între ei ca să nu se intersecteze avioanele rusești cu cele izraeliene. N-am auzit de vreun incident, dacă cu Turcia a fost un incident, avioane rusești cu Turcia, cu Israelul n-am auzit de vreun incident între avioane rusești și avioane izraeliene sau între cele două armate, ceea ce îți arată ce coordonare bună a avut Israelul cu Rusia în perioada aia și cât de crazy era toată situația până la urmă, dacă stai și te gândești că Siria e totuși o bucată relativ mică de planetă, unde erau toți prezenți militari acolo. Trebuie să recapitulez foarte scurt pentru cei care poate n-ați mai văzut discuțiile noastre anterioare. Domnul Fota este unul dintre cei mai experimentați specialiști, experți pe care avem de politică externă, care a fost, încă o dată, pentru cei care nu știu, sunteți ultimul diplomat român care a fost la Kremlin, câte știu. Nu, ei au venit la noi. Bine, la invitația mea. Așa. Se poate spune altfel. Deci ultima interacțiune de nivel înalt cu Rusia mi-a aparținut mie când eram încă la Cotroceni, prin vizita lui Patrushev la București. Vizita lui Patrushev la București, când domnul dincolo Fota de 25 de ani de lucru cu Occidentul, într-o manieră de asta, uneori chiar zilnică. Acum, trebuie să mai spunem un lucru de dragul transparenței. Știu că sunteți în discuții pentru a lua un post în guvern. După aia nu vă mai prinde vreo 3 ani la interviuri. Nu, asta nu se confirmă și nici eu nu confirm. Adică discuțiile au rămas într-o fază incipientă și acolo cred că vor muri. Dar vă doriți? Sincer, nu. Și vă spun de ce. Tocmai am făcut 60 de ani și mă simt foarte bine în pielea mea. Sunt un pic comod, eu sunt pe jumătate oltean. Deci am așa o predispoziție, nu chiar la lene, dar în fine, la comoditate tot. Nu vă știu comod. Ba da, și cu cât o să ajungeți la 60 de ani și să vedeți că am dreptate. O să arunc acum o săgeată și spre munte încolo și domnul Baconski, dacă îl cheamă cineva la oaste, vine.
Eu nu știu dacă mă mai duc, că, mi-am făcut datoria față de țară, mi-am făcut datoria față de societate și mi-e bine cum e acum. Și știți ce constat? Că e bine că facem interviu la ora asta. Dimineața am 4-5 ore în care merge mintea zbârnăi și fizicul mă ajută, totul e ok. Cum apropii de ora 2, nu știu ce se întâmplă în organismul meu. E de la căldură. Sincer, când am ceva important de făcut pe masă, nu mănânc la prânz, că dacă mai mănânc ceva la prânz, sunt over până pe la, nu știu, 7-8 seara, când încep să revin și seara iarăși mai am 2-3 ore în care 4. Așadar, v-am un program ca ăsta pe ăla la Cotroceni, care înseamnă de la 9 la 19, adică 10 ore pe zi, e ca am fi un conflict aici. Și ce se întâmplă? Președintele te-a ajutat cum vrea el, nu cum poți tu. Și atunci, mai adaug în chestia asta faptul că, încă o dată, domnul Fota a fost primul care ne-a spus că vacanța s-a terminat încă de acum 4-5 ani înainte Nu, 2014, e mult, 11 ani. La primul nostru podcast, cred că sunt... Bine, la primul nostru podcast, când l-am făcut, asta a fost ceva mai târziu, adevărat. Cu un an jumate înainte de războiul din Ucraina, ne-a spus că urmează ceva acolo. Că atunci m-am nimerit la podcastul dumneavoastră prima dată. Exact. Da. Acum, eu așa v-am descoperit. De acord, dar ca articole și ca afirmare a acestei idei, am spus-o cam după undeva în jurul Crimeei atunci, 2014. Vorbim mai mult decât de un simplu diplomat care a și fost în guvern până recent. Și teoria asta am completat-o mai târziu, când am un articol 2016, exact pe fondul venirii domnului Trump, când am zis, domnule, teoria asta cu sfârșitul vacanței teletransportată în sfârșitul, sfârșitul epocii, așa cum am cunoscut-o, sfârșitul timpului, cred că i-am zis. Da. Pentru că, efectiv, vremurile așa cum le știam noi urmau să se schimbe și, de fapt, s-a văzut. S-au schimbat dramatic. Păi, uitați-vă că acum stăm și ne gândim dacă mai avem o relație transatlantică, că de-aia am așteptat summitul ăsta NATO cu sufletul la gură. Să vedem, vine domnul Trump în Europa, dacă vine, confirmă sau reconfirmă articolul 5, l-a reconfirmat, dar un pic cam cu jumătate de gură, dar în fine, e bine așa, deci ne declarăm mulțumiți. Am încercat eu să vă dau un refresh la cine e personajul și de ce atunci când vorbește ascultăm cu atenție. Pot Google-i și găsesc tot felul de chestii despre mine. Unele reale, altele nu, dar în fine. Deci, când auziți că ne spune de o bârfă cu două urechi, eu ascult cu amândouă urechile. Așadar, din ce spuneți dumneavoastră, există o probabilitate suficient de importantă ca rusul, seficerul iranianului, să atace Israelul la 7 octombrie, ca să țină atenția ocupată către zona aia. O secundă. Da. Pentru că rusul nu reușește să îi dovedească pe ucraineni și să mute atenția către Israel pentru o chestie suficient de gravă, suficient de șocantă, astfel încât rachetele pe care ei le trimiteau în blocuri să nu mai fie chiar atât de șocante. Ce vreau să spun, și asta cred, e că Rusia a cerut ajutor. Nu cred că rușii le-au spus iranienilor, uite ce trebuie să faceți. Le-au zis, dar ce puteau să facă? Dați-ne o mână de ajutor. Dar ce putea să facă altceva Iranul? Aveau și... Ok, mai multe variante. Houthi, Hezbollah, nu știu. Deci, ce să facă? Yemenul să blocheze strâmtoarea? Ideea a apărut asta, deci, ideea cu 7 octombrie a aparținut Iranului. Deci nu cred că le-au zis rușii, atacați și faceți... Repet, Rusia având relație specială cu Israelul. Cred că rușii au cerut o mână de ajutor, deci ceva ca să mai elimine, sau nu să elimine, să scadă presiunea occidentală pe ei, în contextul, repet, de contraofensivă ucrainiană puternică, care putea să-i dea peste cap cu frontul, și atunci, la această cerință sau rugăminte rusească, eu cred că Teheranul s-a gândit, ok, ce putem? Strângi oamenii și întrebă, ok, ce putem face? Ce propuneți? Și în discuțiile alea de la ei din interior a apărut chestiunea asta pe fondul probabil unor oferte sau unor variante pe care și ăștia de prin teren le-au dat Hamas-ul, Hezbollah-ul, probabil că au fost întrebați, uite ce putem face. Știți ce nu înțeleg eu în relația asta Rusia-Iran? Că vom ajunge inevitabil la discuția despre Rusia și ce urmează pentru noi, dar trebuie să lămurim un pic de unde vine această relație atât de puternică între niște fundamentaliști musulmani. Păi, dușmanul meu e prietenul meu. Deci, dar e suficient? E suficient? Pentru că Putin se declară ortodox, nu? Este cu Dumnezeu înainte. Deci, sunt două chestii diferite, dar complementare. Atitudinea anti-occidentală și la unii și la alții. Deci, aceste 4 state, Rusia, China, Coreea de Nord și Iranul, au o clară atitudine anti-occidentală. Ce înseamnă asta anti-occidentală?
occidentală. Asta înseamnă că ei văd, după 500 de ani de dominație occidentală, o oportunitate, un context favorabil ca niște lucruri să se renegocieze, să se reașeze. Că ce spuneați mai devreme, ne-am intervenit eu. Toată această casă ca așa reașezare militară de fapt rezultatul unei reașezări geopolitice. Deci în momentul în care, și teza principală a celor patru este că Occidentul e într-un moment de declin. Occidentul, se vede că Occidentul a început să se împiedice, are o anumită, cum să spun, scleroză datorită anilor lungi de pace și probabil că de obicei, când viața e bună, nu mai ai spiritele atât de ascuțite, că e un proverb indian care zice că foamea ascute spiritul. Deci, evident, prosperitatea și traiul bun și pacea pentru 80 de ani, o pace lungă, a mai tocit din instincte și din apucăturile știți ce interesant? de luptător ale Occidentului. Vă dau o chestie din longevitate, din fitness, din nutriție. Atunci când ești în post negru, în fast, creierul îți merge mai bine. Știți de ce? Pentru că trece de pe zahăr, de pe glicogen, trece pe cetone. Și este un alt mod de funcționare, creierul este mult mai ager, pentru că în evoluția noastră, omul a fost antrenat de evoluție de natură, că atunci când ți-e foame, să fii mai ager, ca să fii în stare să te duci să găsești mâncare. Evident, deci înțelepciunea indiană se confirmă o dată în plus. Se confirmă. Și ca atare, aceste state au gândit ele, ajutându-se unele pe altele, că e un moment în care trebuie să acționeze. Și în felul ăsta Rusia, odată ce a fost revigorată de Putin, în fine, și reînarmată și reconsolidată militar, a zis, ok, ăsta e momentul, Ucraina e slabă, bine, estimarea știm că a fost greșită, dar asta a fost gândirea lor. Hai să atacăm. Pe partea eilaltă, Iranul probabil că a zis, ăsta e momentul prin acțiunea pe care eu o întreprind să slăbesc atac Israelul. O altă estimare greșită, dovadă, uite unde au ajuns acum, sunt ei puși în genunchi și în defensivă, dar ce-ar fi istoria umanității fără erori de apreciere și greșeli de-astea făcute la nivel de lider? Bun. Hitler, bine, noroc că nu s-a întâmplat, dar ar fi câștigat războiul dacă 2-3 erori strategice, cum au fost la Dunkerque și pe atacarea Rusiei, Uniunii Sovietice, le-ar fi evitat. Deci suntem într-o fază de reașezare pe care Uniunea o încearcă, pentru că, ce trebuie înțeles, 500 de ani Occidentul, cât a dominat, a luat. Asta e, a luat colonii, a luat resurse naturale, a modelat lumea după interesele și sale. Evident că sunt spații și sunt state neoccidentale care s-au simțit umilite, cum e, de exemplu, China, 100 de ani de umilință, nedreptățite, cum e Rusia, ce puțin așa se consideră ea. Și pe contextul ăsta și pe evoluții, aș spune, recente, într-un fel, la scara celor 500 de ani, cum a fost Revoluția asta islamică în 79, iarăși pe sentiment anti-occidental, anti-american, repet, dușmanul meu e prietenul meu. Lumea s-a adunat. Dacă e așa cum spuneți, de ce nu i-a dat Putin regimului de la Teheran niște nucleare? Sau măcar să stocheze niște submarine nucleare? Pentru că Rusia este prea slabă să facă chestiunea asta. Ce înseamnă prea slabă? Cât de greu să trimiți un submarin nuclear? Nu, că în general armele nucleare sale tale nu le pui sub controlul. Păi de unde știi că ăla nu le folosește împotriva ta la un moment dat? Deci nu există un astfel de... Nimeni n-a transferat arme nucleare. Ne zice Franța că ar fi dispusă. Ok, da, nu, Franța spune așa, e dispusă să extindă umbrela. E dispusă, într-adevăr, să amplaseze arme nucleare, cum și americanii. Americanii au arme nucleare. Au arme nucleare în Italia, au arme nucleare în Turcia, asta sunt informații publice. Au arme nucleare în Germania, din ce mi-aduc aminte, cred că și în Marea Britanie. Dar armele alea nucleare doar sunt puse acolo în hangarele britanice sau italiene. Cheia de comandă, butonul, e tot la americani. Deci arma aia explodează când hotărăsc americanii. Chiar dacă, să zicem că localnici ar vrea să să preia cele arme nucleare. Nu au cum. Și atunci de ce nu depozitează rusul niște arme nucleare în Iran? Pentru că nu sunt dispuși. Pentru că a ieșit la iveală recent cum că și ucrainenii, chiar dacă aveau arme nucleare pe care le-au returnat Rusiei, nu aveau codurile pentru ele, adevărat? Da, asta știm. Dar, ce se întâmplă? Acum, vedeți, în timp când ai arma nucleară, aia e o chestie cu tehnologie și cu oameni de știu, poți să o bypassezi. Adică, la un moment dat, poți să preiei comanda pe arma nucleară dacă îți propui chestiunea asta și ai timp, că până la urmă e un dispozitiv pe care îl scoți de acolo și instalezi altul și în momentul ăla componenta nucleară e sub comanda ta și o poți folosi. Detonarea unei astfel de bombe se întâmplă pur și simplu fizic. Da, au și fost date rușilor înapoi. Deci și ei și Kazakhstanul, că și Kazakhstanul aveau arme de teritoriu, le-au dat rușilor, pentru că în timp ăștia, dacă ar fi vrut, ar fi putut să preia controlul. Și armele americane care sunt păstrate în Europa, sunt absolut convins că ele sunt puse în niște condiții
clare de stocare. Mai sunt și acțiuni pe care trebuie să le iei în calcul. Accesul acolo făcându-se cu codurile americanilor, nu cu codurile turcilor sau ale italienilor care găzduiesc astfel de arme. Deci țările își păstrează controlul pe arme nucleare, una ca alea fac parte și nu numai pe arme nucleare, că am avut discuția despre avioanele de vânătoare care din nou ar avea niște coduri. Bun, acolo încă nu m-am lămurit în ce măsură tehnologic lucrurile astea chiar se avioanele alea întâmplă. comunică prin conexiuni criptate de satelit. Da, dar, uite, de exemplu, ce se poate face? Izraelienii au avut și ei problema. Asta am aflat, am avut un student foarte inteligent în seria asta în primăvară acum și a scris o lucrare cu un studiu de caz exact povestea asta cu avioanele. Și de acolo am aflat și tot felul de chestii. Izraelienii, de exemplu, când au luat F-16 și au instalat propriul soft pe avioanele F-16, pe negociere cu americanii. Așa. Bun, deci sunt și variante de-astea pe care le poți practica sau, evident, poți să rămâi în relație strânsă cu americanii ca să nu ai surpriză de felul ăsta. Izraelienii scriu constant soft pentru armament american. Nu, dar ei au, deci teza lor... Faimoasele companii cum este Elbit și altele care lucrează mână în mână cu complexul industrial militar american. După Holocaust, izraelienii au tras niște lecții și au construit o doctrină de apărare a statului Israel și a poporului evreu. Și în doctrina asta de apărare, una din tezele foarte importante e că nu ne mai lăsăm soarta niciodată în mâna altcuiva. Cu toate astea. De-aia și-au dezvoltat și arma nucleară pe care o au. Există kill switch-uri. Americanii când trimit echipament au kill switch în ele, care nu stă de vorbă prin rețeaua ta de telefonie sau pe Wi-Fi, vorbește direct cu satelitul, ca o constelație lor. Repet, asta e posibil tehnic să se întâmple, dar nu e o catastrofă, pentru că se poate înlocui softul cu altceva și din momentul ăla nu, aici nu mi-aș face o mare problemă și sper să fie o mare problemă. Noi avem în momentul ăsta un număr enorm de avioane F-16, una că ce-am cumpărat noi, alea 48, plus acum astea încă vreo 18. Nu e nevoie, domnul Fota, nu e nevoie decât de o singură siguranță fuzibilă, undeva, ascunsă în coca avionului, care să poată fi comandată de la distanță printr-un suprasarcină electrică, pur și simplu. Nici nu trebuie să-i dai comandă de autodistrugere. Doar să întrerupi un circuit și l-ai imobilizat. Bun, numai că noi suntem într-o relație de parteneriat strategic cu americanii și lucrul ăsta eu nu l-aș lua în calcul, pentru că nu cred că... Și dacă ceva se întâmplă între noi și ei, nu mai contează avioanele astea. Nu vorbim de relația noastră, vorbim așadar despre felul în care marile puteri își extindă aria asta, să zicem așa, de protecție. Și revenim la Iran și cu Rusia, este o relație din punctul meu de vedere nenaturală, dar de conjunctură, cum a zis dumneavoastră. Al doilea aspect, este naturală. De ce? De ce e naturală? Pentru că avem așa numită doctrină Primakov. Primakov, care a fost ani de zile corespondent în Orientul Mijlociu, bun, de fapt a fost ofițer de informații externe acoperit sub postura de corespondent de presă în Orientul Mijlociu. Primakov avea o expertiză bestială pe Orientul Mijlociu și pe toate chestiunile astea, inclusiv religioase. Primakov e cel care a dezvoltat ideea că între creștini ortodoxi și musulmani se poate stabili o alianță împotriva cruciaților, nu catolici, bla bla bla. Deci, deci Rusia s-a simțit întotdeauna în largul ei în Orientul Mijlociu și de-aia Rusia a construit toate relațiile strânse cu țările arabe, nu? Cu Siria, cu Egiptul, până când, cel puțin Egiptul a trecut pe orbita americană. Adică războiul de 6 zile și după aceea în 73 războiul de Yom Kippur. Au fost război între Israel cu armament american și occidental și statele arabe, Siria, Egiptul, cine a mai intrat în joacă asta, cu armament sovietic, nu? De altfel și acum să știți că, apropo de Rusia, o mare parte din echipamentele antiaeriene ale Iranului erau echipamente rusești și au fost distruse în 2 timp și 3 mișcări de tehnologie occidentală și de o tactică foarte inteligentă folosită, că infiltrările alea de trupe speciale Mossad, UAV-uri, au fost niște lucruri iarăși foarte bine gândite. Care seamănă foarte mult cu ce au făcut și ucrainenii, lucruri care mă pune pe gânduri, pentru că sincronizarea între cele două operațiuni Spiderweb și Rising Lion sunt foarte similare ca strategie pe partea de drone, de UAV-uri cu componente introduse. Nu-i măsai să existe coordonare între ei, pentru că și unii și alții au învățat în timp de război să folosească foarte bine dronele astea. Lama lui Ocam îmi spune că e o coincidență prea facilă. Suprapunerea e de e o diferență parcă de vreo 2 săptămâni. Exact. În fine, coincidențele în general pot și trebuie ținute minte ca să le verificăm dacă într-adevăr chiar au fost coincidențe. O să intrăm amândouă în manual la același capitol. Sau au avut aceeași mastermind în spate și s-au coordonat unii cu ceilalți. Însă ce este adevărat, asta se poate spune, și Rusia cu Ucraina și Iranul cu Israelul sunt capitole dintr-o confruntare mai largă a unui grup de state care au o atitudine
viziune anti-occidentală cu Occidentul, sub versiunile americane, europeană și așa mai departe. Pentru că Israelul este cel mai occidentalizat stat din toată lumea Orientului Mijlociu, clar, e un avampost până la urmă occidental și noi nu vorbim de moștenirea, cum e moștenirea greco-romano-iudaică, nu? Deci aici e un element de civilizație comun. Iar în partea elaltă, Ucraina este cel mai avansat stat occidental înspre Orientul European, înspre Estul European, pentru că asta e marea vină pe care o fac rușii Ucrainei, Kievului. Ucraina vrea să fie o țară europeană, nu vrea să fie o țară ca Rusia sau ca Belarusul. Ei vor să fie o țară ca noi ceilalți și ca atare asta e vina lor, păcatul lor de moarte din punct de vedere ideologic. Chiar mă gândeam la Israel că sunt una dintre puținele, dacă nu singura, nu, mai fi Egiptul, care sunt democrații. Democrații efective. Nu în momentul ăsta. Egiptul are o conducere autoritară. Au trecut prin secvența cu frații musulmani. Deci, nu le-a plăcut. Mai e vreo democrație acolo în regiune? Nu, din ce știu. În afară de Israel? Există mai multe reforme, unele dintre ele foarte interesante și avansate, cum sunt cele din Arabia Saudită. Dar în niciun caz altfel, democrație. Caracter democratic nu mai poate. Eu n-am auzit să fie vreo țară chemată la vot acolo. Bine, nu mergem, nu știu exact care mai e situația. Deci Tunisia, Algeria în zona aia, acolo cred că Tunisia e țară democratică. Fac alegeri, în fine. V-ați dus departe, până dar în zona asta de Orient Mijlociu, Levantul și Golful, zona Golfului, nu. Israelul e singura țară democratică. Poate Libanul, dar e ținut în proptele, săracul, că e într-un faliment continuu. Da, niște tentative de alegeri au fost în Liban, dar acolo nu se poate crea o majoritate, că așadar, e o luptă în trei și fiecare se luptă cu ceilalți doi. Argumentul la care vreau să ajung este ăsta, că am mai auzit acest argument și de nu doar o luptă între aceste țări cu o ideologie comună anti-occidentală, este și o luptă împotriva democrației ca mod de funcționare a statului, pentru că nu avem încredere în popor să aleagă bine și trebuie să punem neapărat un lider Dar nu e vorba că nu avem încredere. În fine. Nu avem noi. Asta e moștenirea istorică. Arabii, persanii, istorică. Deci sunt spații de civilizație neoccidentală, nu au tradiție democratică, nu au încredere în democrație. S-au făcut studii, mai ales după 11 secole. De ce nu au aceste țări încredere în democrație? Asta este evoluția istorică, asta este influența pe care islamul, în maniera în care el e citit și implementat, o joacă, pentru că religia, știm clar, influențează valorile politice din țări. E o carte pe care eu am mai recomandat-o pe Facebook, care arată cum religia catolică generează un anumit set de valori politice și democrația e influențată într-un anumit fel. Ortodoxia, verticala puterii, vodă și așa mai departe, este o altă situație. Sunt alte valori politice, democrația este exercitată într-un alt fel. Islamul are și el influența lui către ei lui. Sunt studii sociologice care arată că, de exemplu, pentru o bună parte din populația musulmană, fie că ei sunt arabi, de exemplu, sau sunt non-arabi, de exemplu, libertatea politică e mai puțin importantă decât religia. Deci ei, dacă au de ales între religie și libertate, preferă religia. Deci e o moștenire culturală și istorică pe care toți o avem, care ne-a formatat, ne-a dat o anumită matrice și în felul ăsta matricea pe care ei o au acolo nu favorizează democrația. Și când e vorba de democrație, ce s-a observat? Cazul Egiptului, nu? După primăvara arabă, democrația duce la putere pe radicali și pe autoritari. Cum și nu era la un pas. Să știți că evoluțiile din România din noiembrie până la victoria lui Nicu Șordan au multe accente orientale, ca și ce s-a întâmplat. Adică la noi cum a fost să fie? Prin democrație și prin alegeri să aducem la putere niște tipi foarte autoritari, care foarte rigizi, că vor să distrugă partidele. Absolut. Deci, să elimine partidele. Păi, dar ce înseamnă democrație fără partide? Exact asta s-a întâmplat în Egipt cu frații musulmani, care în momentul în care au luat puterea și au avut un monopol al puterii, ei la rândul lor omorau democrația, da? Și duceau Egiptul pe niște coordonate foarte, ca să zic așa, radicale, foarte o interpretare foarte rigidă a islamului. De asta, un fel de Afganistan. Da, ceva de genul. Deci un regim foarte, foarte rigid. Și asta a forțat armata egipteană să revină și să zică erau mai bine cum era înainte, cu conducere autoritară, dar stat laic și descris pe modernitate. Că asta este marea problemă și asta s-ar fi întâmplat și la noi. Regimurile de felul ăsta omoară modernitatea. Deci când se omoară modernitatea, te întorci unde? La o epocă pe care ai lăsat-o în urmă și pe care ai vrea să o știi depășit. Adică și un pericol pe care noi încă nu l-am depășit complet. Eu am simplificat chestia asta și zic așa, și poate confirmați sau nu. Până și aceste popoare, inclusiv iranieni în momentul ăsta, cred și ei, da, într-adevăr, nu vor să-i lase nici pe israelieni, nici pe americani să le dicteze cum să trăiască. Dar ce știu cu toții este că nu vor să se întoarcă în trecut la
Sharia și la tot felul de În aberații. Iran doar o parte din societatea anti-izraeliană. Trebuie să spunem lucrul ăsta și să nu uităm că până în 79 la Revoluție... Da, dar majoritar, iranienii nu vor să li se dicteze din exterior. Nu, sunt un popor mândru, au această mândrie. Nu vor să li se facă nation building. De-aia am și zis acum, când toată lumea a discutat căderea regimului, că nu o să cadă regimul și nu pe presiune externe. Exact. Pentru că iranienii vor să o rezolve bine ei. Că și izraelienii și americanii au înțeles chestia asta, Da. au spus că nu vor să schimbe regimul. Da. Ce înțeleg însă și iranienii, ce înțeleg toate popoarele din regiunea asta, este că atunci când se uită către Europa, văd că democrația pe care, într-un fel, o detestă pentru faptul că este mult prea tolerantă cu chestii pe care ei nu le acceptă, are mai puțină suferință și mai multă prosperitate. Și toată lumea vrea, indiferent de religie, pe planeta asta, două chestii. Mai multă prosperitate, mai puțină suferință. Da, cu toate astea nu fac chinezul, pasul. și rusul, și iranianul. Da, dar cu toate astea societățile nu fac pasul, pentru că au avut șansa democrației și s-a ales praful. Deci aici este un dezastru pe primăvara arabă. Cu o excepție, cred că iarăși notabilă și cred că totul, de unde a început, Tunisia acolo a făcut un pas mai departe spre democrație și lucrurile s-au îmbunătățit. Dar cred că a fost singura țară care a câștigat democrație din primăvara arabă. În rest, războaie civile, lupte interne, țări sfâșiate. Siria e o țară sfâșiată, că, sincer, guvernul actual controlează o bucată. Ce controla și Bashar al-Assad? Libia, ruptă în două, nu? Avem Tripoli și Benghazi, cele două entități istorice, care acum se luptă între ele. Deci tot un rezultat nefericit. Plus erori de gestionare la Occident. Nu poți să ai o națiune fără națiune. Dacă oamenii nu se implică, nu o să ai niciodată democrație. Democrația răstoarnă într-adevăr echilibrul de putere, dar dacă tu nu o exerciți, o să o preia frăția musulmană, imamul, aici e o diferență liderul de la Kremlin. În Orientul Mijlociu, vedeți, noi mai întâi ne-am fost naționalități diferite, diverse, ne-am aliat, ne-am luptat și acum încercăm să construim o identitate și o conștiință europeană. În lumea în Orient e invers. Arabii au fost de la început o mare națiune, după care ei acum încercă să-și construiască statele, sau au încercat acum vreo 100 ceva de ani, au început să-și construiască statele și încă au probleme în a defini statul, ținând cont că ei sunt totuși o mare națiune unde există o anumită omogenitate din punct de vedere și etnic, bineînțeles, și religios. Dar, în fine, părerea mea e că în momentul ăsta Orientul Mijlociu totuși intră într-o fază ceva mai bună și mai stabilă. Pentru că Siria... Uitați, foarte interesant, Donald Trump negociază cu noul președinte al Siriei sau noua conducere a Siriei ca Siria să adopte și să respecte așa numite acorduri abrahamice, acordul de reconciliere între statele arabe și Israel. Și mi se pare că, cred că cu Libanul se duce a doua discuție, dacă nu mă înșel. Deci dacă Siria și Libanul într-adevăr aderă și ele la această atitudine, aia e o chestiune formidabilă, adică să face un mare pas înainte în reconciliare dintre israelieni și statele astea arabe. Da, evident rămâne problema Palestinei, care nu se va rezolva curând. Asta una și doi, ce rămâne, că asta e marea problemă. La nivel de stradă arabă, totuși, liderii religioși în continuare promovează o atitudine anti-Israel. Și aia e o chestiune. De fapt, aici e o chestie similară cum mai avem și noi, cu jumătatea foarte anti-occidentală și foarte naționalistă din Biserica Ortodoxă Română. Sunt unii care în procesul ăsta văd dispariția privilegiilor lor și influențelor pe societate. Și decât să lase societatea să meargă înainte, preferă să facă societatea ca să-și păstreze influența. Nu pentru că ar veni Occidentul neapărat să-ți bage pățul prin gard. Așa de-ai dracului, cum se zice în limbajul popular românesc. Exact, pentru că te uiți către Occident și ăia umblă pe străzi despuiați, colorați, fac tot felul de chestii, mai au și bani, nici nu muncesc așa mult, fiecare liber de capul lui. Care-i treaba acolo? Nu vrem chestia asta, că să nu ne trezim cu curcubeu pe aici, ce a încercat inclusiv Victor Orban să le spună... Și uitați unde au ajuns, cea mai săracă țară. Nu doar că e cea mai săracă prețul țară... naționalismului, asta o spun de câțiva ani, pentru că asta s-a întâmplat României de 2 ori. Prețul naționalismului este falimentul, e un dublu preț, falimentul economic și izolarea internațională. Deci ori de câte ori România intra pe calea asta a naționalismului și avem două secvențe de felul ăsta, una urât anii 30 și ailaltă ceva mai soft în anii 80 cu Neanicu, de fiecare dată a fost același rezultat, faliment economic și izolare internațională. Știți cât e TVA-ul în Ungaria? 5. Mă gândeam la 3, dar în fine. Și au avut cel mai mare March Pride, deși au încercat să interzică, au avut cel mai mare March Pride în Budapesta, pentru că primarul din Budapesta i-a zis Marșul Libertății, s-au umplut străzile. 200.000 de oameni. 200.000 de oameni. Inclusiv 70 de europarlamentari. Deci marșul a avut o dimensiune și europeană. Exact. Este sunt toate middle finger-urile, dacă vreți, așa ridicate împotriva unui lider care e la putere deja de aproape o generație și care și el s-a decrepit făcând chestia asta.
Păi bun, la cum arată sondajele, va avea dificultăți foarte mari să câștige următoarele alegeri și e de înțeles după atâta timp că totuși lumea la un moment dat se satură și vrea și altceva. Și ăsta e farmecul democrației, că democrația permite schimbarea și înnoirea, ceea ce regimele totalitare nu au și de-aia ajung la un moment dat să implodeze sau să explodeze, depinde de situație, pentru că nu permit feedback-ul, nu permit împrospătarea, schimbarea, marea valoare a democrației. Permite schimbarea, ca și la noi. A mers prost, dom'le, trimite la casă, crește vine altul, prosperitatea, scade suferința. Crește prosperitatea. Deci eu am obsesia asta. Crește prosperitatea, scade suferința în sistemele astea cu un lider luminat și Victor Orban nu e prost. Este unul dintre cei mai deștepți lideri politici din Europa. E rigid. Dar este rigid. A îmbătrânit, da, deci nu... Și știți care e problema? Iarăși, cu cât stai mai mult, cu atât se adună potențiale probleme penale. Neanicu nu avea stresul ăsta, că, bun, era stăpânul întregii țări, dar într-o democrație nu știi niciodată când vine cineva și ridică asta în fața de masă. Și nu doar la el, la Bibi Netanyahu e același lucru. Uite ce e aici, da, și ca atare lucrurile pot deveni complicate. Da, în fine, și rămâne să vedem. Ceva, dacă îmi permiteți. Cred că după ora 2 și ei au nevoie de încă o cafea. După atâția ani la putere. Dacă merg la sală, sunt mai inteligenți ca mine, poate că nu, dar în fine, e mai bine beau o cafea decât să mă duc la sală, da. Așadar, încercăm să așezăm un pic piesele pe tabla asta de șah peste vară ca să înțelegem către ce toamnă ne ducem. Și ne ducem spre o toamnă agitată. Vedeți cât de repede pocnesc, că și asta era bine, era simplu, era numai Ucraina, eram atenți, încercam să vedem dacă negocierile, că Donald Trump a angajat în momentul ăsta 2 fronturi de negocieri, cel cu Rusia și cu Putin și, bineînțeles, ăsta cu Iranul, nu? El a venit sub pretenția că e un peacemaker și se străduiește în privința asta. Și, eu nu cred doar chestia asta. E singurul care poate să facă pace sau să mai stabilizeze și să mai facă un pic de lumină în niște dosare complicate, pentru că Donald Trump are ceea ce, de fapt, este avantajul Americii principal, forța militară de partea lui. Deci, dacă Donald Trump face așa și virează armament greu, puternic Ucrainei, și asta îi cer mulți în momentul ăsta. Repede. Putin o să vină la negocieri în 2 timp și 3 mișcări. Putin, care și așa e alarmat, că acum să nu la un alta, de 5% ăsta pentru NATO, adică e o decizie care nu-i place, a spus-o, îl credem, pentru că una e să ai de-a face cu o alianță care e pe la 1 și nu știe exact ce vrea, și alta e să ai de-a face cu o alianță care s-a trezit, are un element european care vrea să stea pe picioarele lui, care se întărește și de asta și spun apropo de toamnă, dacă rușii fac o porcărie, o fac în următorii 2, poate 3 ani, pentru că deja după aia Europa va fi mult mai puternică, mult mai întărită, mult mai pregătită și posibilitatea de a mai face o nefăcută scade sau crește riscul unei decizii. Ajungem la ruși imediat. Mai am o singură întrebare. Neinteligente. Până când ne lămurim cu dacă într-adevăr Rusia chiar atacă în următorii 2-3 ani, pentru că vreau să înțeleg de ce o țară pusă în așa mare dificultate economică și demografică, cu un război care nu se mai termină în Ucraina, de ce ar mai ataca? O rezolvăm imediat. Mai am o întrebare. Pentru că văd o oportunitate. Dacă vor crede că văd o oportunitate și le va ieși la calcul că... Ajungem acolo. Ajutați-mă un pic să lămuresc chestia asta. Oare Donald Trump este atât de deștept sau a fost doar manipulat de Netanyahu să atace Iranul? Pentru că cu ocazia asta am descoperit cu toții că Iranul este 90% din exporturile de petrol se făceau către China. Și la un moment dat, vă aduceți aminte că iranienii au amenințat că închid, cel puțin au încercat în Parlament să blocheze strâmtoarea Ormuz. Asta ar fi însemnat automat. Bine, dar se sinucideau economic ei, că pe acolo exportă și... Și atunci, bun. S-ar putea de acolo vine petrolul Chinei. Deci, nu, asta s-a știut de repede că nu or să o facă, pentru că, repet, își trage un glonț într-un picior și al doilea pro-China în celălalt picior. Deci asta nu e de așteptat. Și atunci, dacă Iranul este în dificultate economică și trăiește din banii puțini și din barter, revin la sentimentul sau ideea sau abordarea lui de al dracului. Deci, de multe ori în viață facem lucruri care știm. De ce fumează oamenii când știu că nu e nociv fumatul pentru sănătatea lor? Pentru că le place, pentru că sunt dependenți și sunt slabi, nu lupta împotriva dependenței. Deci nu întotdeauna acționăm rațional, nu întotdeauna decidem ce e mai bine. Și aici, iarăși, ce e mai bine ce? Pentru noi ca țară? Pentru Ciolacu a adus țara pe marginea prăpastiei, cheltuind rezerva aia, că vedem acum cifrele și cifrele sunt copleșitoare. Adică Ciucă în pandemie cheltuie 6 miliarde și Ciolacu cu România și dă din pandemie, fără niciun fel de
pune presiune reală pe noi, cheltuie 60 de miliarde de lei, adică, nu știu, când ai împărțit la 5-12 miliarde de euro pentru ce, ca să câștige electoral, el pierzând de 2 ori în anul ăsta electoral. L-au întrebat săptămâna asta jurnaliștii cum îi se pare economia și a spus că lui nu îi se pare că e dezastru. Bine, da, e de vină, ce să spună? Deci aici nu ne mai mirăm. Ce ne mirăm e că nu trage nimeni de mânecă. Întrebarea mea este, credeți că există vreo șansă ca, din punct de vedere strategic, Statele Unite să fie atacat totuși Iranul, tocmai pentru a le ridica un steguleț și chinezilor? Clar. Deci americanii când au lovit Iranul, dincolo de mesajul dat direct, au dat indirect un mesaj către 3 zone. Către Rusia, arătând că, uite, aliații voștri. De ce? Că Rusia semnase cu Iranul, negociase, semnase un acord de cooperare strategică, cred că cu vreo câteva luni înainte de momentul ăsta. Deci exact pe fondul acelui acord, și aici e o chestie care s-a speculat în presa internațională și e de spus. Rusia are un acord și cu Coreea de Nord. Acordul cu Coreea de Nord prevede ajutor militar dacă Coreea de Nord e atacată. Și invers, dacă Rusia e atacată, Coreea de Nord luptă de partea rușilor. Dovadă că... Ok, acordul cu Iranul nu prevede ajutor militar dacă una din țări este atacată. Acum nu știu exact, bănuiala mea e că rușii n-au vrut, că ei cam bănuiau sau știau sau bănuiau în ce direcție se pot duce niște lucruri și n-au vrut să-și prindă mâna total în ușa, ca să zic așa, iraniană. Păi gândiți-vă cum ar fi fost dacă... Și aici iarăși e de întrebat ce știau rușii despre ce pun la cale izraelienii și americanii, că niște lucruri aici sunt un pic ciudate. Această comparație pe mine cel puțin m-a frământat, adică promița ajutor militar Coreei de Nord, care are armă nucleară și puțin probabil cine dracu atacă Coreea de Nord, că n-are nimeni. Ai China, ai Coreea de Sud, de ce ar face? Japonia, nu, exclus. Și nu promiți ajutor militar Iranului, care era într-o situație mult mai complicată și mai periculoasă. Deci, dat mesaj Moscovei, dat mesaj și Chinei, uite ce armată am, uite ce pot să fac, uite că sunt de hotărât, că ăsta e a treia negociere pe care Trump o are cu China. Și, bineînțeles, dat un mesaj tuturor celor care stau și se uită ca la un meci între Occident și ăștia 4, așa numitul Global South, care, pe de-o parte, au moștenirea colonială, tot felul de ofuri și supărări pe Occident, dar, pe de altă parte, nici nu și-ar pune toate ouăle în coșul ăstora 4 sau al BRICS-ului, sau, în fine, că putem privi și prin optica asta, pentru că, în continuare, tot se vede că Occidentul are un ascendent al lui, și tehnologic, și militar, și civilizațional. Și ca atare, s-ar putea Global să nu ne mire dacă Global South ușor începe să vină la sentimente mai bune față de Occident, ceea ce ar fi foarte important pentru că în momentul ăla izolezi pe ăștia 4 și descurajezi pe oricine altcineva ar dori să se mai alăture acest grup de 4, care este de fapt grupul statelor care în mod activ luptă împotriva Occidentului, evident, încercând să-l contrabalanceze diplomatic, geopolitic, dar în viitor ne putem aștepta și la chestii mai urâte militare. Deci, nu, Donald Trump, după părerea mea, a dat o lovitură magistrală, foarte bine gândită și evaluată corect, și pe fondul că el a avut turneu în Orientul Mijlociu. Și noi știm că există, ca să zic așa, o teamă și o dispută istorică veche între lumea sunită și care înseamnă Golful, Arabia Saudită și ceilalți, Turcia, nu? Și Iranul, care e șiit din punct de vedere islamic, religios. Deci sunt absolut convins că Donald Trump a știut că statele astea arabe, care unele dintre ele au criticat, cel puțin oficial, mesajele au fost clar de condamnare a folosirii forței militare, nu vor fi foarte nefericite dacă Iranul este adus într-un moment de maximă slăbiciune. Că asta este chestiunea. Momentul ăsta Iranul este într-un punct de maximă slăbiciune. Și rămâne să vedem că asta, apropo de regim, vor considera regimul, poporul iranian, de vină pentru înfrângerea asta, că înfrângerea e umilitoare, asta apropo de mândria lor, sau totul se vor ralia cu regimul și vor sprijini în continuare regimul și atunci, într-adevăr, nu va exista o schimbare de regim din interior și se va adopta o atitudine în continuare de ostilitate mare față de America, și ceea ce înseamnă că negocierile vor merge greu și nu vor da rezultate dorite. Am ascultat voci care spuneau foarte clar că Iranul trebuia doar lăsat să mocnească, pentru că nu doar în Iran, dar același lucru văd și în Rusia, același lucru începe să se întâmple și în Coreea de Nord. Stați o secundă. Urmăresc inclusiv un creator din Rusia care trăiește în diaspora și când postează primește 10.000 de like-uri pe YouTube, pe o platformă pe care el nu are voie să opereze. De ce? Pentru că el accesează prin VPN și le trimite mesaje prin care le spune că ce frumoasă e viața când îți merge VPN-ul, printre altele. La fel, în Iran, foarte mulți orășeni sunt pe VPN. În Coreea de Nord au început să înceapă să ocolească sistemul, să vină
muzică, filme, chestii, cultură din Occident au început să aibă telefoane inteligente. La fel în China, am fost și eu recent în China, poți să treci prin Great Firewall cu SIM de Hong Kong. Nici măcar nu trebuie să faci vreo combinație. Dacă ai SIM de Hong Kong, poți să folosești rețelele de social media occidentale. Într-un fel sau altul, Occidentul câștigă cultural. În tot acest Global South, și în Asia, și în Orientul Mijlociu. Și încă o dată, din ce auzeam, nu trebuie să intervii să încerci să dai jos regimul, trebuie să-i lași pe iranieni să dea jos regimul, că o vor face, pentru că pur și simplu vor occidentalizare. Apropo de viitor, știți care ar fi scenariul cel mai complicat pentru Occident și pentru americani? Un Iran care iese din paradigma asta radical-islamică, deci adoptă un ton mai moderat sau poate chiar se trece din nou într-un spectru de ăsta laic, cum fusese până în 79. Dar pe de altă parte, un astfel de Iran care în continuare și-ar dori să aibă arma nucleară. Atunci va deveni foarte complicat, pentru că în mod normal, pe schimbarea, cum a fost și la noi după 89, pe schimbarea de regim, tentația pe care o ai și într-un fel și obligația ta e să sprijini evoluțiile alea democratice, da? Deci un Iran democratic, dacă vrea arma nucleară, acolo va fi foarte complicat de văzut ce face Occidentul. Că în momentul ăla mi se pare o dilemă absolut înfiorătoare. Pe de-o parte, interesul tău e să sprijini evoluția democratică, dar dacă un popor democratic, liber, dorește arma nucleară, trebuie să respecte opțiunea poporului respectiv? Democratic sau nu, nu știu, dar cred că dacă Nicolae Ceaușescu mai trăia 5 ani, eu cred că ar fi încercat. Nu-mi dau seama. A scos, n-am apucat la Cernavod. Larry Watts are o carte despre programul nuclear civil românesc, o carte despre mentorul acestui program care a fost academicianul Hulu Bey. Am cumpărat cartea, dar n-am apucat să mă uit pe ea, tot am zis, las că vine concediu și Am fost la Măgurele, am văzut reactorul ăla de teste. Ceva a fost. Am fost la Cernavodă. O să vă spun o chestie. Eu am avut șansa să intru în reactorul 2 de la Cernavodă înainte să fie pornit. Bun, centrala e absolut interesantă. Am fost și eu și este splendidă, interesantă, da, clar. România are cercetători încă, are know-how-ul și avea și capacitățile industriale unde să încerce să îmbogățească uranii. Eram tineret pe vremea primii ani după 90, deci nu știu prea multe detalii, însă ce știu și asta știu bine, e că Occidentul a venit călare pe noi imediat ce a căzut regimul și a căutat peste tot, una, ca să se convingă dacă a încercat, doi, ne-au luat ce era de luat, bine, pe acord internațional, negocieri și mai departe, pentru ca să nu cumva te mai treacă prin capa a doua oră o astfel de chestiune. Se pare că cele 600 de kilograme sau câte erau de Suntem totuși o țară care, deci pe lanțul ăsta nuclear avem toate componentele necesare. Bine, nu știu dacă le mai avem, le aveam, că, de exemplu, nu mai știu care e situația fabricii de apă grea. Putem face dificultăți. Apă grea, putem face... Tot ceea ce înseamnă lanțul nuclear civil, noi avem uraniu, putem produce, da. Avem minereuri și avem și capacitatea de a... Dacă am avea o dictatură, cine știe? Dar iranienii se pare ca să-și salveze acel uraniu îmbogățit la 60% l-ar fi trimis în China. Iarăși o să vedem dacă se confirmă sau nu. Pe vremea lui Ceaușescu, încă nu au apărut marile dezvoltări nucleare care au apărut după 90, Pakistanul nuclear, Coreea de Nord. Deci, probabil că s-ar putea Neanicu să fie, era Oltean și Qatar avea o doză de fudulie sau de mândrie, în fine, e de discutat aici. Deci e posibil să fi cochetat cu ideea. Și simplu fapt că s-a construit sistemul civil și simplu fapt că s-a construit un sistem civil occidental, că noi suntem pe formulă Candu, canadiană, nu rusească, sovietică, cum e mai toată lumea asta a Europei Centrale, putem presupune cu anumit două urechi, apropo de bârfă, că posibil să fi cochetat cu ideea. Pe de altă parte, repet, pe plan internațional dezvoltările încă nu erau încurajatoare. Adică, cred că adică ce vreau să-mi este că Iranul înțelege foarte bine lecția nord-coreană. Ai armă nucleară, ai statut. Deci Coreea de Nord, falit economic, comunistă, rigid, autoritară, pentru că simplu fapt că are armă nucleară obligă pe toată lumea să se poarte altfel cu ei. Deci lecția asta eu cred că au înțeles-o mulți. Și tocmai că au înțeles-o mulți este și într-un fel îngrijorarea Occidentului. Ca să nu intrăm pe spirala nucleară, că avea un prieten al meu o expresie în facultate și ne amuzam cu ea, zicea așa ceva de e periculos să dai briciul la maimuțe. Deci mișcările ilogice și neinspirate, neatente cu ceva ascuțit, e pericol pentru toți cei din jur. Asta e marea problemă cu arma nucleară. Să fie un regim care să fie responsabil pe utilizarea ei, să o țină strict defensiv. Nu-i poți suspecta de înțelepciune pe toți deodată.
Asta e mare problemă. Și mai e o chestiune. Problema e de ruperea, că sunt țări care sunt predispuse la fragmentare, la rupere în bucăți, încă nu sunt atât de bine sudate. Asta este stresul pe care îl avem cu arma nucleară pakistaneză. Dacă vor fi vreodată. Plus că ne apropiem de un moment al singularității până la sfârșitul acestui deceniu, când vom avea inteligență artificială impregnată puternic în zona militară. Asta încă nu pot să... Sincer, eu încă am dificultate să înțeleg cum e cu inteligența asta artificială. Trebuie să citesc mai mult, să-mi dau seama în ce direcție și ce implicații sunt, că eu deocamdată nu operez cu ele. Deja e prea proaspătă. Ucrainenii vorbesc despre echipamente pe care vor să le introducă pe câmpul de luptă semi-autonom sau autonom. Da, americanii experimentează, că vedeți... Da, dar americanii au în doctrina militară un lucru foarte clar. Chiar dacă au inteligență artificială, inclusiv pe F-35 sau pe alte echipamente, întotdeauna este un human in the loop. Ucrainii vor să ducă asta mai departe. Una din soluțiile care se testează în momentul ăsta, apropo de Star Wars, stăm acum niște ani buni, tot așa, nu știu, 10-12 ani cu un american și îl întrebam, viitorul, cum e viitorul? Și mi-a zis, știi Star Wars? Zic, cum, sunt mare fan. Ați văzut roiul ăla de nave de alea mici când ies și năpădesc? Zice, spre asta ne îndreptăm. Ne vom trezi cu portavioanele noastre năpădite de roiuri de astfel de... Da, dar tot trebuie să existe un om care Apropo și de drone. Da, să vă spun acum. Da și nu, pentru că, de exemplu, una din soluții este tocmai ca roiul ăsta să nu poată fi bruiat și, ca să așa, pe război de ăsta electronic distrus. Roiul nu comunică între el, dar știu toți ce au de făcut și se menține roiul prin inteligență artificială, deci nu pot fi sabotați, nu pot fi obstrucționați, nu pot fi perturbați. Are misiunea, are inteligență artificială fiecare în componenta lui, știe ce are de făcut și se duc roi și când vin roi n-ai cum să-i distrugi pe toți. Deci unii dintre ei își vor atinge ținta. Ucrainenii dezvoltă puternic la chestia asta și una dintre... au inclusiv o dronă americană. Nu mai sunt tancuri pe frontul din Ucraina. Citeam de curând un articol care... Tanchiștii nu vor să iasă sunt în spate, bătaie. puțini, pentru că și mai degrabă, știți că e mijlocul de deplasare care e din ce în ce mai utilizat? Motocicleta. Deci, bestială chestia asta. Ca să punctăm un pic chestia asta cu dronele, că am studiat un pic, am încercat să sau înțeleg... Sau ATV-ul, da. Pe de o parte, ca să aibă control la distanță, să vadă ce văd dronele, cele pe care vor să le vadă de atac, le-au făcut cu fibră optică, pentru că dacă comunică prin fibră optică, doar dacă îi tai firul, un metru comunicativ, comunicare deja fizică. Însă există drone care, într-adevăr, pot fi lăsate să lucreze autonom și am stat și m-am gândit cum, pentru că au echipamente de bruiaj foarte puternice, spre exemplu rușii. Și e un mecanism foarte simplu. Au camere și camerele alea au imagini cu care au fost antrenate și când se duc să caute ținta, ele au deja în memoria dronei destinația. Lockheed Martin nu produce rachete aer-navă, exact, deci au în memorie băgată nava și o caută și să duc pe ea și n-ai cum să împiedici racheta să lovească nava, decât dacă o distrugi fizic cu ceva antirachetă. Exact. Deci astea sunt chestii care deja se produc pe scară largă. Deci aici suntem deja e ca în și epocă. Cum ai un asasin care nu are telefon la el, îi dai doar poza și nu mai poți opri în momentul în care l-ai trimis. Am văzut cu toții filmul ăla. Așa este, da. Dar în fine, să ieșim din zona tehnologiei, că e savuroasă și foarte interesantă, dar nu sunt eu mare specialist. Aici revenim la politică, geopolitică și strategie. Încerc să duc discuția asta către Ucraina, că asta mai urgent, mai aproape de noi. Următorii ani vor fi foarte complicați și periculoși. Deci, dacă rușii fac vreo nefăcută, evident că ei pot fi descurajați și lucrăm în sensul ăsta. Dar, iarăși, la un moment dat s-ar putea să ajungă la concluzia că lor chiar le trebuie o demonstrație de felul ăsta. De ce? Pentru că așa sunt rezultatele analize pe care ei o fac acolo pe considerentele lor. Putin de ce a atacat Ucraina? Pentru că toată lumea a zis, ucrainenii sunt slabi, nu vor lupta, Occidentul e slab, ia uite ce bulibășeală a fost în Afganistan, ia uite că a avut un mare impact asupra mentalului rusesc și al lui Putin personal, că acolo, într-adevăr, s-a văzut un Occident în degringoladă și chiar în declin. Retragerea din mandatul lui Biden din Afganistan. Pripită, greșelile de negociere, pentru că aici și domnul Donald Trump are partea lui, că el a negociat într-o primă fază cu talibanii și le-a făcut niște concesii care s-au vărsat după aceea la Biden și Biden n-a mai avut opțiuni. Deci astea puse toate una lângă alta pe superficialitatea, incompetența FSB-ului sau cine a făcut evaluarea, a ieșit concluzia că e o chestie ușoară, trebuie să o facem, că ne pică para în brațe fără mare efort. Că de-aia soldații ruși aveau uniforme de paradă când au atacat Ucraina. Ăsta e un fapt. Deci, pentru că după estimarea lor, repede se termină toată povestea și după aceea facem parada victoriei în Kiev să priceapă toată Ucraina că e un nou regim instalat în Ucraina. Occidentalii credeau că
au și occidentalii erorile lor de apreciere, inclusiv, aici e o chestie pe care niciodată nu o să o înțeleg de ce, Biden îi face niște concesii lui Putin în vara lui 2022. În vara 2021, că i-au atacat în februarie 22. Deci în vara lui 2021 mă uitam și siderat și nu înțelegeam de ce îi se fac concesii și cadouri lui Putin fără să-i se ceară nimic înapoi. Dovadă. Americanii hotărau în tronc, ceea ce a enervat la culme pe ucrainieni. Stabilesc că Ucraina nu primește MEP la summitul NATO care urmea să vină. Deci asta era ca și cum ai fi spus, ok, pe ăștia îi scot de pe trenul, despre linia de cale ferată spre NATO, nu se pune problema să primească așa ceva. Fără să vorbesc cu ucrainienii, fără să vorbești cu aliații europeni. Păi evident că rușii și-au frecat mâinile. Și rușii au privit chestia asta nu ca o încurajare a lor să fie cuminți și rezonabili și să se angajeze în negocieri, ci au privit-o ca un semnal că, uite, ăștia sunt slabi, am păcălit pe fraieri, hai acum să cerem și mai mult, și când au văzut că nu primesc ce au cerut mai mult, au zis, ok, păi atunci mergem pe varianta ailaltă și au dat drumul războiului. Deci eu cred că Biden ar fi, și aici Trump poate că, adică Trump când spune că dacă eram eu președinte nu se ajungea la așa ceva, iarăși aici trebuie să ne spună ce ar fi făcut el ca să nu se ajungă. Da, teoretic știm că s-ar fi putut și varianta asta, să împiedici pe Rusia să atace Ucraina, dându-le semnalul corespunzător. Dacă în Occidentul era atât de nehotărât și ezitant și în continuare business-ul cu Rusia era bun și banii curgeau pentru anumite zone și evident că toate lucrurile astea au dus la o atitudine slabă și la o conduită care a încurajat Rusia să atace în loc să-i descurajeze. Deci are și Occidentul partea lui de erori, inclusiv americanii. Dar în ansamblu ce a contat evaluarea greșită a rușilor. Cum a contat evaluarea greșită a lui Hitler atunci când a atacat Uniunea Sovietică, crezând că prin Blitzkrieg și prin o operațiune de-asta îndrăzneață, curajoasă, rapidă, înfrânge marele monstru care era Uniunea Sovietică și aduce pe ruși în genunchi, ocupând, cum era, cu ghilimele, spațiul vital de care el avea, în teoria lui, nevoie. Și ce a rezultat? O catastrofă nazistă germană, datorită iernii și uriașei, ca așa, mărimi pe care Rusia o are ca teritoriu, că Stalin n-a făcut decât să-și mute industria dincolo de Ural, unde nu puteau bombarda nemții. A făcut cu industria salvată și întărită, a adus multe divizii de prin Asia Centrală și alte zone din Siberia, Orientul îndepărtat, și cu armata de 3 ori mai mare decât a lui Hitler a copleșit Germania nazistă, ajung la Berlin. Deci, erorile de apreciere, avem o istorie lungă a erorilor de apreciere la nivel de lideri importanți care duc la războaie. Dar nu suspectezi pe Vladimir Putin de prostie. Pentru că dacă mă uit în Ucraina, totuși este clar că dacă este să câștige, o să mai dureze încă 100 de ani în ritmul ăsta. Dar să știți că și oamenii inteligenți fac prostii. Adică greșeli. Că ei nu sunt proști, dar fac prostii. Dacă te uiți pe rapoartele ucrainenilor, ăia anunță cel puțin 1000 de victime, fie soldați morți, fie răniți din partea rusească, în fiecare zi. Au depășit pragul de 1 milion recent. M-am uitat azi dimineață, erau 1.020.000. Putin, azi dimineață, am citit Jamestown Monitor, deci dau și sursa, o analiză foarte interesantă despre problemele pe care Putin le are cu propria armată, plecând de la niște schimbări de general pe care le-a făcut de curând. Deci se vede că stare de tensiune. De ce? Pentru că militarii din teren și comandanții care duc soldații și soldații mor sub comanda acestor oameni, văd greșeli, sunt primii care văd greșelile statului major, erorile de apreciere, inadecvarea politică, dacă vreți, la acest război și evident că mormăie, protestează, dau tot felul de semnale că sunt nemulțumiți, că niște corecții ar trebui făcute. Ori, în continuare, Putin este de partea lui Gerasimov și îl protejează contra tuturor acestor, ca să zic așa, proteste și prin decizii pe care le ia, îi ia pe oamenii ăștia, îi scoate de la comandă și mută în tot felul de posturi de-astea, ca să zic așa, prea puțin relevante pentru linia de comandă, dar în toată această povestea asta este arbitrată de tot felul de blogări, de foști militari. Bun, și e aici o chestie care bolborosise așa foarte urât și pe lângă chestia cu economia, că se vede foarte clar că economia rusă merge din ce în ce mai prost și cu excepția acelei treimi de economie care e industria asta, complexul militar-industrial, restul economiei rusești, Rusia, de exemplu, am văzut o chestie foarte interesantă. Deci, o companie care a vrut să facă o investiție în Rusia și au renunțat la ea pentru că și-a dat seama că n-au personal, n-au forță de muncă pentru investiția respectivă. Deci, Rusia este, cum să spun, la limită cu dezvoltarea economică și industrială și din momentul ăsta ei mai mult de atât nu se mai pot dezvolta. Ori războiul în continuare reclamă multe resurse, mulți bani și resursă umană și resursă financiară pe care rușii nu-i mai au. Deci, probabil că în perioada următoare și poate că de asta și Trump se poartă așa de blând cu Putin.
și rușii vor trebui să vină la niște negocieri, pentru că nu mai au, și s-a văzut la forumul ăsta recent de la Sankt Petersburg, cu excepția lui Putin care a vopsit gardul, toți economiștii au zis, nu mai ține, nu mai merge, suntem la limite, apa e la gură, trebuie făcut ceva pentru că nu putem duce și modernizarea și dezvoltarea economiei și războiul în ritmul ăsta. Deci, poate că negocierile astea îngrenate, dacă încep să funcționeze, s-ar putea să ne mai dea un pic de relax, un pic de respiro, să mai stabilizeze situația, să mai împingă mai spre orizontul următor, în 2035-2040, riscul unor confruntări militare. Și atunci lucrurile... Dar asta nu înseamnă că, frica mea știți care este? Că noi dacă începem să vedem că lucrurile se mai așează, iar luăm piciorul. Noi nici n-am pus bine piciorul pe pedala asta pregătirii țării pentru război, că cred că am fi tentat să luăm, că uite, deficitul e mare și de ce să dăm banii pe armată și așa mai departe. Ceea ce ar fi o capcană, o greșeală. Spaniolii au încercat. Spaniolii au încercat să zică am probleme economice, nu dau atâta la apărare și a venit toată... Bine, dar e stânga spaniolă, acolo e o discuție întreagă. Stânga spaniolă cu câțiva ani cerea desfințarea NATO. Dar tind să vă dau dreptate când vine vorba de schimbarea asta de atitudine, pentru că văd ce fac iranienii. Iranienii au făcut imediat dezescaladare, au telefonat, i-au anunțat înainte, vedeți că vă dăm niște rachete în bazele alea, se pare chiar catarezii ar fi mediat toată povestea aia, astfel încât ăștia să retalieze, dar să nu facă victime, astfel încât americanii să nu-i mai atace încă o dată și să zicem cu toții că am înfrânt. Și de pe urma acestor mini-câștiguri de etapă s-a făcut dintr-o dată liniște. Din Iran nu mai auzi mare lucru. La fel cum mi-e teamă, cum ziceți dumneavoastră, ca pe linia frontului, că din câte înțeleg, Putin asta încearcă să înghețe conflictul pe această linie Luhansk. Nu, Putin nu încearcă. Putin încearcă să ia... El are o problemă în Ucraina. Cât timp mai poate avansa? Măcar până la granița celor teritorii ucrainene pe care el le-a încorporat constituțional în Rusia. Deci marea lui problemă este că el a încorporat niște teritorii ucrainene care în momentul ăsta le are doar pe jumătate, sau în fine, grosomodo. Și lui ar trebui ca în negocieri să fie tare, ca măcar teritoriul băgat în cele 4 provincii ucrainene sau ce ori fi ele, formațiuni de asta administrative ucrainene, să fie controlată 100% de armata ucrainenă. Dar n-are nicio șansă. Armata rusă. Deci el în continuare... Azi noapte, la momentul registrării noastre, am văzut în ultime 24 de ore, ucrainenii au atacat și distrus sediul de comandă din aceste teritorii ocupate. Sună bine, dar pe ansamblu, dacă te uiți, eu vă arăt analize din ultimile săptămâni care spun că în anumite momente rușii au avansat chiar rapid, adică mai rapid decât anul trecut sau anii anteriori. O spun și românii din acel battle group Getica. Exact, așa e, că am văzut interviu și ieri de ieri. Că sau la zone și eu spun acolo. Pe care rușii avansează. Deci lucrurile nu s-au deloc rost pentru ucrainieni, care în continuare nu mai primesc ajutorul american ăla consistent care era în trecut. Europenii îi ajută, dar fără ajutorul american lucrurile astea se simt. Există și oboseala războiului care e tot mai prezentă în Ucraina. Pierderile ucrainene sunt mult mai mici, dar și populația ucrainiană este mai restrânsă decât cea rusă. Am văzut, spre exemplu... Și ucrainenii au o chestie. Ucrainenii țin la fiecare om și când pierd un om e o tragedie. Pe când Putin, dacă pierde 1000 de oameni pe zi, n-are niciun fel de problemă. Exact. Deci Putin în continuare poate să aducă un război de ăsta atât de sălbatic, pentru că are 140 de milioane la dispoziție. Nu știu cât mai poate, pentru că din câte aud este la un pas de răzmeriță în interiorul armatei rusești. Sunt foarte mulți soldați ruși care sunt în misiune de la început acolo, încă nu au fost trimiși acasă. Au contracte de 3 ani, mulți dintre ei, cei care semnează acum, au contracte pe termen nelimitat. Deci primii care s-au dus aveau pe 3 ani maxim și se pot retrage, dar nu se mai face rotație acolo. Nemulțumirea într-un sistem totalitar poate să însemne ani de zile până se manifestă, că și în România erau tot fel de mulțumiri și până l-a dat jos pe Ceaușescu și, bun, poate dacă nu era lanțul schimbărilor, toată Europa Centrală, poate că nu-l dădeam jos la momentul ăla. Deci nemulțumirile sunt și la nivel de soldat și la nivel de generalime, dar de aici până la ai un Prigojin. Și chiar, bun, regimul a fost druncinat, dar într-un final Prigojin a dispărut dintre cei vii și în continuare Rusia își duce război împotriva Ucrainei. Rămâne să vedem, dar pe ansamblu, noi trebuie să privim în continuare situația ca fiind foarte proastă și în continuare să ne uităm la Ucraina ca zidul care ne protejează, pentru că dacă Ucraina pică, noi suntem următorii pe listă. Moldova, bineînțeles, și de ce? De ce? România. Aici vreau să ajung. Așadar, pentru că știm că Ucraina trebuie să reziste, dar aud tot mai des și spune și noastră lucrul ăsta că Rusia ar putea, și am auzit și de la summitul NATO și am auzit mai multe, că rușii chiar se pregătesc de a ataca o țară NATO în următorii 2-3 ani. De ce?
Pentru că dacă atacă o țară în NATO și NATO nu reacționează, în momentul ăla NATO e mort. Dar NATO va reacționa. Noi știm că va reacționa. Asta. Ba da, va reacționa. Păi, nu știm. Și dau exemplu cel mai la îndemână. Donald Trump pe drum spre Europa, în avion, e întrebat articolul 5. Păi sunt mai multe definiții ale articolului 5. Păi asta înseamnă relativizarea articolului 5. Deci dacă spune articolul 5, da, cine atacă o țară, America e de partea lui. Bun, în modul ăla era întinsă discuția. Când vii să spui sunt mai multe definiții ale articolului 5, ai relativizat articolul 5. Cu ce definiție operează Donald Trump? E aceeași definiție ca a mea? Pentru că articolul 5, trebuie spus lucrul ăsta, are o ambiguitate structurală băgată acolo încă de la începutul formării, facerii tratatului. Și povestea am mai spus, am explicat-o. Congresul, că asta e Congresul american, n-a fost foarte fericit din nou America să rămână în Europa, iarăși posibilitatea unui al treilea război. Deci Congresul, când Casa Albă a venit către Congres cu textul de tratat pentru NATO, explicând de ce trebuie să facem NATO, Congresul a pus niște condiții. Una din ele era să nu fie automată implicarea Statelor Unite încă într-un război în Europa. Deci să existe acolo un chichiță, un punct de care ne putem agăța, astfel încât fiecare moment să fie discutat politic în funcție de condițiile de la vremea respectivă. De-aia, dacă citești articolul 5, el are o formulare de asta foarte ambiguă și e acel as it deems necessary, adică cu alte cuvinte, dacă o țară e atacată, e un atac împotriva tuturor, dar ajutorul pe care îl dăm se discută as it deems, după cum e cazul. Această formulare nu obligă la ajutor militar și aici e foarte interesant să compari articolul 5 de la NATO cu ce a fost înainte pe Uniunea Europeană Occidentale, unde asta a fost cu un an înainte de NATO, statele europene au încercat ele să facă o organizație, că asta i-a convins pe americani să amestece, să nu-i lase pe europeni fără conducere. În tratatul Uniunii Europene Occidentale, când o țară era atacată și erau 5 la vremea respectivă, Beneluxul cu Italia și cu Franța, ajutorul era militar, deci era specificat în tratat. Dacă o țară e atacată, e ajutată, inclusiv cu ajutor militar. La NATO n-a mai apărut formula asta. Și știm foarte bine, avem țări, Luxemburgul, Islanda, de exemplu, nu au capabilități sau capacități militare mari. Islanda nici n-are armată. Deci e clar că ajutorul lor va fi politic, poate fi financiar, cum e cazul Luxemburgului, că e o țară foarte bogată, dar militar nu au cu ce să participe, și dacă ar vrea, nu au cu ce să te ajute. Ca atare, când e vorba de articolul 5, da, va garanta un răspuns din partea NATO, dar nu e obligatoriu răspunsul ăsta, în ce ne privește pe noi, să fie unul militar sau toată lumea să contribuie militar la un astfel de răspuns. Și atunci apare ca așa un element, dacă vreți, de neclaritate și de-aia articolul 5, ăsta e precedat de articolul ăla 3, care îți spune, mă omule, înainte de articol 5, fă tu ce trebuie pentru tine. Articolul 3 spune clar, mai întâi faci tu ce trebuie pentru tine și după aia vine ajutorul colectiv. Perfect. Europa începe să facă. Bine ar fi și România să înceapă să facă ceva mai bine și mai integrat și mai rapid. Și văd că iau foarte în serios această amenințare, exact ce spune și dumneavoastră, toate țările baltice, polonezii. Și aici, că îmi pierdusem firul. Deci, balticii și cu polonezii și cu nordicii au făcut un lucru foarte inteligent în ultimii ani. Dincolo de NATO, ei s-au pregătit să se apere unii pe alții. Dovadă, și-au integrat aviația militară. Deci nordicii pot opera integrat, chiar dacă NATO nu mai e pe fază, nu funcționează, nu știu, comandantul militar de la Mons e mort, balticii și nordicii pot opera integrat cu aviațiile lor și pot ajuta unii pe alții. Deci nordul este foarte compact. Suedia și Finlanda acum au intrat în NATO. Asta va contribui odată în plus la consolidarea Nordului. Deci rușii văd lucrurile astea. Credeți că scandinavii o să sară în ajutorul balticilor? N-am niciun dubiu aici. Deci, pentru că dacă pică balticii, sunt următorii. Și toată lumea are interesul să ducă războiul nu pe teritoriul lui, ci pe teritoriul altora. Deci dacă rușii atacă balticii, eu vă dau un scris, tot Nordul sare să-i apere pe baltici. Deci, rușii știu chestia asta. Să fie nebunie din partea rușilor să atace. Și atunci, dacă vor să facă o nefăcută... Și norvegienii sunt plini de bani și de tehnologie. De acord, Finlanda are putere armată puternică. Suedia are metalurgie, are avioane de vânătoare. Și atunci, dacă vrei să faci o nefăcută, unde te duci? Te duci aici, că ai o Moldovă, care, biata, vai de ea și cu greu face față. Dar nu e NATO. Și nu e NATO, mare avantaj. Dacă dai în Moldova, dai în România. Adică varianta mea e că cel mai probabil scenariu ca rușii să facă o nefăcută nu e la Baltici, e aici la noi în Marea Neagră, în ce ne privește pe moldoveni și pe noi. Până acum trăiam cu această percepție că dacă ar fi să încerce nefăcuta în următorii 2-3 ani, până astăzi am crezut că o să încerce pe Baltici. Obsesia mea cu 40, deci de ce tot insist eu pe ea? Pentru că eu văd scenariul ăsta posibil, evident, cu particularitățile momentului actual, dar îl văd posibil. Adică ce înseamnă asta? Asta înseamnă niște fracturi sau niște disfuncționalități mari la adresa alianței, care pe noi ne lasă expuși
Și în momentul ăla ne putem trezi că rușii nu vor să ocupe Berlinul, dar rușii vor să arate că sunt suficient de puternici să se țină cont de ei și să ne dea nouă de lucru pe aici, prin zona asta, deși la noi ei întotdeauna au avut cu noi două variante. Varianta cea mai bună pentru ei a fost aia cu ocupația militară și de aici presiunea politică, dar dacă noi suntem cât de cât închegați și pe picioarele noastre, iau și varianta alta negocierilor, că până la urmă în istorie i-au jucat ambele cărți cu noi, și amenințarea militară sau intimidarea militară, dar și cooptarea și negocierea. Primul război mondial am făcut o alianță cu ei negociată cu prețul Transilvaniei, nu? De ce? Vista țarului la Constanța, vestita vista familiei regale imperiale țariste, primită de Carol cu toată familia regală, și discuția mare care urma la Constanța pentru Transilvania. Deci negocierea intrării noastre în primul război mondial. 1900, cred că 14 sau 15 vista țarului. Deci există și varianta asta negociată și uitați-vă cum arată România în momentul ăsta. Avem 6 milioane care văd Rusia ca pericol și ca amenințare și vor să protejeze europenizarea României de Rusia, și ai 5 milioane și care nu cred că adică ideea de un negocieri cu Rusia nu le displace, văd în Rusia un aliat pe chestiile astea ideologice, conservatori, creștini și așa mai departe, mai degrabă se simt apropiați de Rusia în momentul ăsta pentru că au o atitudine anti-occidentală, nu? Și cine e mare occidental în zonă? Rusia, și aici e un element de comuniune. Avem o istorie lungă a cooperării între fasciști români și fasciști ruși încă de prin anii 30-40, deci lucrurile astea acum le redescoperim. Deci lucrurile sunt foarte, foarte complicate. Deci balticii, nu există fractură în țările baltice între o jumătate de țară și altă jumătate de țară vis-a-vis de Rusia. Pe când în România acum există. Păi de ce mă ajunge peste baltici? Când s-ar plea 5 milioane de români să mă salute și să mă primească aici cu brațele deschise? Nu bag mâna în foc că toți aia 5 dintr-o dată o să aplaude. Bun, poate că exagerez, dar doamna Șoșoacă se duce la ambasadă, Călin Georgescu vorbește de înțelepciunea rusă, adică mesajul de la lideri, că noi suntem la început de proces, deci mesajul de la lideri ăsta este. În ce măsură mesajul ăsta va prinde la 5 milioane, rămâne să vedem. Dar asta e o bătălie de purtat aici. Credeți atunci că după ce au atacat Ucraina și au văzut cam cum reacționează Europa, și până și rușii și-au reajustat strategia când i-au văzut pe baltici alindu-se cu nordicii, și aici, prin România, lucrurile sunt un pic mai permeabile. Eu sunt convins că primul lor instinct a fost trebuie să luăm balticii, dar după aceea, dar stai puțin că se complică treaba acolo, nu-i mai ușor aici. Nu au ce câștiga luând balticii. De ce? Pentru că nu sunt țări mari și sunt ușor și le dau deschidere la Marea Nordului și ce vor. Că Marea Baltică e o mare NATO și totul e dominat de NATO acolo. Deci NATO închide pe ruși în Baltica când vrea. Deci de ce ai luat balticii? Ca să demonstrezi ce? Toată zona aia. Bun, pe când? Unde ai aliați? Ai Serbia, ai în Balcani, ai pe Dodici, care se joacă cu independența Republicii Sârbska. Adică, dacă stai și te uiți de la Moscova, ai deschiderea spre Mediterana, care vine tot pe aici și ai nevoie de relațiile bune cu Turcia. Adică toate mizele mari pentru ruși sunt Marea Neagră și de aici încolo Mediterana de Est spre Indo-Pacific. Nu văd mize mari pentru ruși în Baltica. Ei fac porcări în Baltica. Vor intimida în continuare, vor mai găsi câte ceva, nu știu, un lanț de ancoră sau un cablu de tăiat, dar nu-i văd pe ruși mergând cu ceva amplu, dacă vreți, subversiune internă sau agresiune militară împotriva țărilor baltice, pentru că nu văd ce ar putea obține. După părerea mea, mizele strategice mari pentru ruși. Cum ziceau altă dată, în a doua jumătate a secolului XIX a apărut doctrina Gorciakov, Marea Neagră ca platformă pentru dominația mondială, da? Păi, rămâne aceeași logică valabilă, pentru că din Marea Neagră intri în Orientul Mijlociu, Mediterana de Est, adică te poți exprima pe restul eșichierului geopolitic. Baltica e undeva în nord, înghițată, acolo pierdută. Baltica e mai degrabă și acum ai și Arctica, deci rușii stăpânesc Arctica și au ieșiri stânga-dreapta, deci nord, adică spre Pacific sau spre Atlantic, prin dominația pe care o exercită pe Arctica, având foarte multe de-astea, cum le zice, spărgătoare de gheață. Dar ce trebuie Baltica? Asta cu spărgătorile de gheață aș putea să o mai nuanțez un pic. Și ei și chinezii au un interes în încălzirea globală, că se pare că Oceanul Arctic va deveni navigabil. Păi e deja navigabil. De la 2 luni pe an, din ce mi-aduc aminte, suntem deja pe la 4 luni pe an și cu spărgătoare adecvate poți să împingi până la 5-6 luni navigație pe an. Păi deja e o triplare a intervalului. Dacă vă uitați un pic la Mapamondo, o să vedeți că din China în Europa ajungi, imediat peste Oceanul Arctic și chestia asta va fi foarte atrăgătoare în următorii 10-20 de ani. Este o miză în continuare pe nord. Văd o miză importantă acolo, dar în același timp e slăbiciunea prea mare, e prea tentant aici, e prea ușor.
Pentru că în timp ce polonezii își întăresc inclusiv granița, și-au pus mine, și-au pus tot felul de protecții anti-tank, anti-atacuri de infanterie, chiar spre Belarus, de asemenea nordicii, balticii au exerciții împreună, își pregătesc populația, noi nu armată, nu... Balticii și polonezii în momentul ăsta au program special de pregătire a spitalelor pentru război. Deci noi ne certăm pe PNRR dacă sau nu construim spitale și balticii și polonezii își pregătesc spitale de război. Mai mult decât atât, am văzut acum vreo săptămână, 10 zile, articol. Polonezii au deja plan de evacuare a operelor de artă în Occident, să le pună la adăpost, iar balticii, era un podcast cu cineva din Republica Moldova care trăiește în Estonia. Estonienii au acord cu Luxemburgul să le țină și să le protejeze backup-ul la toată baza de date, pentru că, ce știu eu din al doilea război mondial, când au venit rușii și le-au luat independența, le-au distrus și arhive ca să nu se mai poată ști cine, ce, cum și să le distrugă identitatea națională. Deci balticii în momentul ăsta și-au luat măsuri. Deci toată arhiva lor digitală, sau dacă vreți, imaginea în oglinda digitală a țării, e păstrată pe niște servere în Luxemburg, unde rușii nu le pot atinge. Deci chestii ample, mari, de pregătire foarte serioasă, iar noi încă ne certăm dacă securitatea națională, ne certăm, că de fapt ai marea problemă. Mă uit, securitatea națională în continuare e ignorată sau marginalizată. Dacă vezi chestia asta în ansamblu, înțelegi de ce estonienii s-au dus atât de tare pe digitalizare. Pentru că este o metodă de a rezista. Și de a salva ceea ce se numește, nu știu, zestrea istorică națională, dacă e. Exact. Ceea ce e iarăși de reținut și de urmat ca model. Deci, nu știu, sentimentul meu e că sunt foarte multe probleme nediscutate și nelămurite la noi, pentru că nu prea a avut cine. Bun, în ultimul mandat Iohannis a fost un dezastru și n-a avut niciun fel de oameni pe securitate națională în jurul lui. Președintele Bolojan a scos România din izolarea diplomatică, lucru foarte bun. Nu, președintele Bolojan când era interimar. Adică actualul premier Bolojan, când era președinte interimar, a făcut un lucru foarte important, a scos România dintr-o marginalizare diplomatică foarte periculoasă. Franța, Parisul, participă la conferințe internaționale. Dar, iarăși, n-a avut timp și nu are sensibilitate, că se vede și acum ca premier, pe chestiuni de securitate națională, deci nici acolo nu s-a făcut nimic. Iar acum am văzut ultimul XAD, dacă mă întrebați pe mine, pentru mine e o dezamăgire, pentru că în jurul președintelui Dan în momentul ăsta nu există cineva cu mintea lucidă și limpede pe securitate națională care să-l sfătuiască sau să-l îndrume, plus că o parte din aparat e păstrată de la Iohannis. Și părerea mea că acolo e iarăși o mare problemă, pentru că au gândirea aia de totul e securitate națională, nu? Au făcut educația, securitate națională, astea sunt niște erori. Și efectiv, România în momentul ăsta... să facă și fiscul. Dacă mă întrebați pe mine, România nu are o agendă de securitate națională, că nu prea are cine să o facă. Și să o propună președintelui ca să fie odată adoptată prin XAD și după aceea să fie obligatorie pentru toată lumea. Și aici, nu știu, în fine, e o problemă mare pe care nu știu cum o rezolvăm. Eu am impresia și aici, noastră știți mai bine că ați fost în minister, ați fost sub Luminița Otobescu, care acum este la Cotroceni. Secretar de stat. Ați fost secretar de stat când dânsa era ministru. Am prins-o și pe ea. Am lucrat cu Bogdan Aurescu vreun an. Și Aurescu și Odobescu acum sunt la Cotroceni. Nu, Aurescu nu e. Nu, Aurescu e la Haga. Nu, Aurescu e la Haga, e judecător în Curtea Internațională de la Haga. Ok. Da. Percepția mea este de la distanță, așa că nu avem încă un jucător de Liga 1 acolo, avem mai degrabă niște funcționari. Da. De acord. Pe cine ați spune atunci? Pe cine ați recomanda lui Nicu Șordan? Eu l-aș recomanda puternic pe Valentin Aumescu, pentru că e o minte lucidă, e briliantă în chestiuni de relații internaționale, geopolitică, înțelege foarte bine evoluțiile și transformările și ar fi un real câștig pentru președinte dacă ar fi acolo, că nu există o astfel de minte în momentul ăsta la Cotroceni. Și iarăși îl recomand foarte, foarte puternic pe Corneliu Biola, pentru că el are o expertiză unică pe război hibrid. Nu cred că avem în România expertiza pe care el o are, acumulată în ceea ce el face la Oxford, unde predă el și unde face foarte multă consultanță. Păi Corneliu Biola, de exemplu, a fost consultant pentru Ministerul de Externe german pe ceea ce se numește digital diplomacy, diplomația pe suport digital. Deci omul ăsta a putut să ajute Ministerul de Externe german să se miște în pas cu viitorul și să pregătească și nu e util. Adică, nu știu, pe cei doi eu i-aș recomanda din toată inima, pentru că ar fi un real câștig și pentru administrație și pentru președinte și ar veni cu expertiză pe care în momentul ăsta la Cotroceni nu avem. Deci din ce e în momentul ăsta la Cotroceni,
birocrați oportuniști într-o foarte mare măsură, dar nu capabili să-l ajute pe președinte pe măsura nivoilor de securitate pe care România le are. De fiecare dată am aceeași percepție, nu ne ajunge timpul. Ne apropiem de final că știu că sunteți cu timpul limitat. Tocmai de aceea v-aș ruga în timpul pe care îl mai avem. Ajutați-mă un pic să definesc care sunt prioritățile pe care ar trebui să le avem în vedere. Războiul? Nu e treaba mea Am spus-o public. Deci am scris pe Facebook acum 2 zile. Eu aș reduce agenda XAT-ului la pregătirea pentru război, inclusiv cu componenta asta de război hibrid, că să vă spun, apropo de descurajare, dacă noi câștigăm războiul ăsta hibrid cu Rusia, s-ar putea ăsta să fie descurajant și să îi convingă pe ruși să încerce o variantă negociată cu noi, nu una de forță, că frica mea asta este că la un moment dat, ca în 40, vor încerca varianta de forță cu cerințele de rigoare, evident, pe măsura epocii actuale de azi. Uitați-vă că sunt de agresivi și de porniți pe Republica Moldova. Că știu că ne poate că era bine... Poate era bine subiectul principal al XAT-ului să fi fost Republica Moldova. Poate că a fost pe agenda, nu știu. Vom vedea. Dar uitați-vă că sunt, și vedeți avertismentul recent dat de ucrainieni vis-a-vis de agresivitatea maximă pe care Rusia o manifestă în momentul ăsta, pentru că sunt alegeri la sfârșitul septembrie în Republica Moldova și guvernul este extrem de important pentru orientarea asta pro-europeană a Chișinăului. Deci noi avem un test, deci nu e numai cu junk și cu evitarea acelui impas economic în august, că acolo mi se pare că Ficiu, cred că ei sunt primii, vor veni să ne evalueze și după aceea urmează ceilalți 2. Dar avem și acest test extrem de important, pentru că dacă la sfârșitul septembrie sau începutul octombrie avem un guvern pro-rus la Chișinău, lucrurile vor deveni al naibii de complicate pentru noi, cum vor deveni foarte complicate și pentru ucrainieni și acolo o să fie iarăși o distracție întreagă dacă așa ceva se va întâmpla. Deci CSAT-ul ar trebui să aibă ca prioritate partea de război din Ucraina și Republica Moldova. Nu, partea de război, adică un potențial agresiune militară a Rusiei împotriva României și cu focus, cel puțin pe următorii 2 ani, partea asta de hibrid. Cum facem să nu pierdem războiul hibrid în care suntem angajați deja de ruși, că lucrurile se cam văd cu ochiul liber și mai ales din noiembrie încoace. Deci dacă câștigăm acest război hibrid împotriva rușilor și nu simt că reacția noastră este pe măsura agresiunii sau ofensivei, iar ce vreau să spun, avem declarații și președintele Bolojan vorbește de război hibrid și președintele Nicu Șordan. Păi aș fi spus, cred că în campanie sau imediat după ce a câștigat alegerile, că România a fost constant atacată în ultimii 10 ani hibride către Rusia. Deci avem o conștientizare a acestei realități. Întrebarea este cum facem, cum ne pregătim. Că nu cred că a existat o pregătire adecvată până acum, pentru că nu prea a avut. Toată lumea știe că în ultimul an de mandat președintele Iohannis n-a mai fost interesat de nimic, din tot felul de motive. L-a mai văzut cineva în ultima jumătate de an? Păi bun, după ce a plecat, nu știu de ce mai trebuia mai bine. Știe cineva unde este fostul nostru președinte? E la Sibiu. A mai dat televiziune imagini, da. Ok. Dar asta mai puțin important acum. Ce a fost întrebarea e, ok, ce facem de acum încolo? Pentru că vremurile continuă, cel puțin pentru noi, să fie foarte, foarte periculoase. Sunt tare curios dacă a făcut măcar o predare de ștafetă, să-i spună ce-i mapă acolo. Păi nu, n-avea când, că a plecat, având președinte interimar Bolojan, nu mai era la cotul. Nu cred că. Aici, în fine, odată, eu știu predarea de ștafetă. Sper că măcar vorbesc la telefon pe niște subiecte să zică, vezi că am lăsat-o pe aia așa. Sper, pentru că președinții își lasă unul altuia niște lucruri așa, verbal. Deci, Traian Băsescu le-a preluat de la Ion Iliescu, Traian Băsescu după aceea le-a predat lui Claus Iohannis, deci sper că lucrurile astea au fost date mai departe către președintele Bolojan și președintele Bolojan către președintele Nicu Șordan, că, cum să spun, ca și în alte capitole astea politice importante, între președinți nu se predau numai dosare, se predau și mesaje. Hai să zicem că Republica Moldova pică. Prin absurd. Ce urmează? Păi o să urmeze o politică foarte ostilă față de noi, foarte ostilă față de ucrainieni. Bun, asta, chestiile astea politice sunt relativ ușor de gestionat, că până la urmă dependența Republicii Moldova de Europa, inclusiv de România și de Ucraina, e foarte mare. Pe de altă parte, ce spunea premierul Recean, a spus și asta am citit în Financial Times, spunea acum vreo 2 săptămâni, că să nu ne mire dacă un guvern pro-rus instalat la Chișinău o să aducă 10.000 de soldați ruși în Republica Moldova. Păi asta știm, că rușilor le-ar place să-și mărească prezența militară în Republica Moldova. Problema e că nu o să-i țină în Transnistria, că nu mai au loc pentru ei. O să-i ducă dincolo de Nistru și asta înseamnă că o să ne cam întrezim cu ei pe Prut sau oricum relativ aproape, ca să fie un element de continuă amenințare și intimidare pentru noi. Deci foarte multe lucruri, inclusiv cu consecințe de-astea militare,
în teren, dacă așa ceva se va întâmpla. E adevărat, tehnică nu pot ducă, cât timp Ucraina stă pe picioarele ei, nu au pe unde să ducă rușii tehnică. Dar tehnica au acolo, au dita mai depozitul, adică oamenii trebuie, iar oamenii prin aeroportul, păi trimit 5-6 avioane de-astea prin aeroportul de la Chișinău și s-a rezolvat toată chestiunea. Deci, nu știu, vor fi consecințe foarte, foarte periculoase, complicate pentru noi, plus efortul de până acum, adică tot ce s-a construit și s-a muncit pentru aderarea Republicii Moldova la Uniunea Europeană s-ar putea să se piardă. Ori aici iarăși o să fie, cum să spun? Mi-am aminte cât de șocant a fost când am văzut la știri o casă de prin Baia Mare atacată cu o grenadă de niște traficanți de țigări, probabil nu s-au plătit unii pe alții, și mă gândeam că asta este un frecuș din asta de graniță. Dar să ai 10.000 de ruși care tot timpul sunt pe prut pe acolo, și care nu vor sta convinși, se vor implica în tot felul de chestiuni. Evident, va fi foarte complicat. Românii din Republica Moldova vor fi hărțuiți continuu. O zgândăreală continuă. Da, deci o să avem un focar, nu știu dacă vom ajunge până la tatar bunar și chestii de felul ăsta, nu? Ce s-a întâmplat prin anii 20 ca să hărțuiască noua Rusie bolșevică, să hărțuiască regatul României, ca să-și manifeste nemulțumirea pentru faptul că Basarabia revenise la țara mamă, dar nici simplu, dar nici ușor nu ne va fi, adică nu va fi simplu. Deci astea sunt singurele priorități urgente pe care le vedeți. Păi astea sunt cele mai grave, cele mai periculoase. Deci dacă legislăm pe astea, toate celelalte sunt ușoare, sunt mărunțișuri. Atunci întrebări concrete de genul, credeți că ar trebui să ne întoarcem la serviciu militar obligatoriu? Eu aș lua în calcul varianta asta într-o formă modernă care să includă ideea de voluntariat, dar trebuie să ne gândim, armata pe care o avem e clar insuficientă. Și nu ne-am văzut de curând, cred că tot așa, o recomandare a cuiva să dublăm armata. Uitați-vă la polonezi, deci se duc la 300.000, dacă nu cumva și mai sus. Germania vrea să-și mărească armata. Adică asta a fost armată de pace, deci 70.000 cât avem acum plus 10.000 civili, 80.000 e armată de pace. Asta nu e armată cu care să putem înfrunta cu fruntea, adică cu încredere viitorul. Da, iarăși aici trebuie curaj politic și trebuie un pic de angajament. Acum, în momentul în care deja luăm pielea de pe oameni ca să mutăm iarăși niște miliarde de la populație la stat înapoi, să mai biși cu chestia asta, este foarte dificil, da. Cu armata noastră, noi n-am rezistat nici 2 luni cum rezistă ucrainenii. Da, înclin să cred că aveți dreptate. Păi dacă rușii pierd 2 luni e mult. Rușii pierd 1000 pe zi. 1000 pe zi, morți și răniți. Bun, așadar, asta este partea de armată. Bine, acum, asta e partea de apărare armată, dar să știți că aici intră multă chestie. De exemplu, intră partea de contraspionaj, pentru că inevitabil spionajul rusesc se va intensifica, dacă nu cumva deja s-a întâmplat. Intră partea de cyber, pentru că iarăși vedem se intensifică operațiunile de atacuri cibernetice și partea de agresiune informațională, narrative care nu ne sunt favorabile și care se răspândesc tot mai des și tot mai mult. Adică că asta e partea de hibrid, adică noi trebuie să ne pregătim pentru o agresiune militară rusă, iar asta va fi favorizată de războiul hibrid. De-aia zic, dacă câștigăm războiul hibrid, le luăm rușilor o pârghie din mână și s-ar putea atunci să-i convingem să nu întreprindă nimic militar. Dar dacă războiul hibrid al lor e de succes și țara e tot mai divizată, tot mai paralizată strategic, tot mai incapabilă să se apere, atunci nu facem decât că, asta e clar, slăbiciunea încurajează la agresiune, la atac. Dacă ucrainenii erau tari și nu erau bănuiți slabi și divizați și confuzi strategic, rușii n-ar fi intrat peste ei. Ok. Și atunci, dacă suntem de acord că stăm într-un război hibrid, e clar că rușii au niște aseturi aici. Da? Asta nu știu dacă e clar, că trebuie să le știm care sunt aseturile. Dar putem să speculăm că sunt sub formă de oameni, organizații media, companii. Avem problematica idioților utili. Deci cel mai mare aliat al rușilor sunt idioții noștri utili. Știm de idioții utili. În afară însă de idioți utili, eu cred că ei au aseturi fizice și umane aici. Păi dacă nu le știm ca să le putem contracara... Păi asta e întrebarea. Cum facem să le aflăm? Prin operațiuni adecvate de specialitate care trebuie să întreprinse de instituțiile statului, de la astea din zona de securitate, apropo de ce vorbeam de contraspionaj, până la CNA și alte instituții, Parlamentul care trebuie dea legi adecvate, adică ăsta e un efort de societate.
războiul în ziua de azi e un război total. Deci ești atacat de o țară cu toate resursele ei. Eu înțeleg asta, și trebuie să răspunzi. Dar vreau un răspuns mai concret. Profesorul Goșo spune deschis că Rusia este deja aici. Sunteți de acord? Păi bun, dar trebuie să dai și niște exemple, că aici am eu o problemă cu Arman. El are niște formulări foarte generale care pot fi corecte, dar dacă nu sunt susținute, că așa poți face tot felul de afirmații ca să crească ratingul. Sunteți de acord că Rusia e aici? Noi operăm. Păi ei sunt aici din totdeauna. Știu, dar sunt cu oameni, organizații, companii? Am pe acasă într-o cutie, într-o arhivă, interviu. Ștefan Andrei, cred că era 2000 și ceva, dacă nu cumva, cred că intrasem și prin NATO, 2004, 2013 undeva. Are un interviu în magazin istoric. Erau niște articole despre partida rusă și Ștefan Andrei spune clar că după părerea lui, el era un insider, a fost un insider al lumii comuniste. La momentul la care îl dea interviu, el era convins că Rusia are cea mai mare rețea comparativ cu toate celelalte state care mai operează pe aici în termenii ăștia. Deci, instinctual, așa și pe bază de speculații logice, putem presupune chestiunea asta, dar bine ar fi să avem și niște elemente ceva mai concrete, că altfel toate teoriile noastre, dacă nu sunt bazate pe niște fapte, aveți suficient de multă experiență încât am încredere în instinctul dumneavoastră antrenat. Dacă v-ați uita la România dinspre Kremlin, câți oameni ați aruncat la problemă? Deci dacă m-aș uita la România dinspre Kremlin? Dacă ați fi Patrușev. Am 5 milioane, deci m-aș uita la ăștia 5 milioane. Din ăștia am extract nu la cetățenii coloana pe care... 5-a și toți agenții și... Nu doar oameni manipulați. Dacă trebuie să trimit agenți de influență sau agenți de spionaj, de contraspionaj, toate formele de atac. De spionaj, că contra e când lupți împotriva spionaj. Contra facem noi, că ne apărăm. Ei fac spionaj, da. Păi poate că avem și noi spionaj, nu știu. Poate că avem măcar și noi câțiva. Câți oameni ați aruncat la problemă dacă ați fi la Kremlin sau la Ljubljanka, acolo, sau cum îi spune? Deocamdată ofensiva lor e pe Moldova, nu e pe România. Deci sunt convins că fac ceva și pe aici, dar ei sunt concentrați pe Moldova. Aici avem deja niște date, avem și niște nume. Și dacă câștigă Moldova, îi vor muta ușor aici. Da, și vor avea o pârghie suplimentară pe România, că vulnerabilitatea mare a României în relația cu Rusia nu e cea directă, e cea indirectă prin intermediul Republicii Moldova. Nu-mi place că nu-mi răspundeți. De obicei eu spuneți pe șleau. Păi ce să vă spun pe șleau? 10, sute, mii? Câți oameni are Rusia? N-am o bază. N-am fost niciodată de intim cu partea asta. Atunci speculăm. Nici la noi nu știu câți oameni fac chestia asta. Vă rog să speculați. Da. Dacă ați fi Rusia, dacă ați fi... Să știți că valoarea oamenilor nu e în număr, e în depinde ai nevoie și de oameni concret. Eu am nimerit la un eveniment. Sunt de sus. Am fost la un eveniment câmpenesc, undeva prin Ilfov, acum ceva timp, și era un domn îmbrăcat în niște haine de firmă, cu steagul Rusiei pe el. N-avea nicio jenă să se expună. Ok, ăștia sunt indivizi și sunt încă cazuri ca așa izolate. Chestiunea e felul următor. Dacă ai 20 de inși și sunt periferici și ai 2, dar să-mi puși, nu unul, de exemplu, un guvern, ăia 2 fac cât ăștia 20 care n-au influență sau nu pot influența decizii sau n-au acces la informații. Deci depinde, nu numărul contează, ci depinde ei ca oameni, ca și calități și unde sunt plasați. Ok. Ați plasa în guvern, ați plasa în presă. Plasa peste tot. Ok, cam câți? Cât pot de mulți. Repet, chestiunea e felul următor. România în de zile n-a fost o țară favorabilă, de-aia nici nu prea s-au închisit de noi. Asta este părerea mea. Bănuiala și temerea mea e că începând cu noiembrie, România a devenit o țară tentantă pentru ei, pentru că a apărut fractura. Am acasă și am pus și pe Facebook de mai multe ori dintr-un material publicat de New York Times, cei 7 pași ai operațiuni, cum erau, active measures, măsurilor active. Sau, în fine, cum zicem noi, război hibrid, cam tot dracul la e. Știți care e? Deci, punctul 1 zice așa, find the crack. Deci, când operezi într-o societate și vrei să dezvolți măsuri de-astea active, război hibrid, primul lucru, find the crack. Deci, dacă societatea nu are o fractură unde tu să lucrezi, aia nu e o societate atractivă pentru tine. Are fractură, operezi pe fractură și de aici încolo începi să dezvolți ceilalți 6 pași până la 7. Ultimul e long term, fii pregătit să acționezi pe termen lung. Că rezultatele nu vin de pe zi pe alta. Până la urmă îți pregătești pe unul să-l infini, trebuie să-l crești, să ajungă nu știu unde. Durează ani de zile. Da, primul este find the crack. Noi în momentul ăsta avem 6 milioane de oameni care suntem de Rusia și 5 milioane care, repet, s-ar putea să ajungă la concluzia că Rusia este un posibil aliat pentru ei. Păi, o fractură mai mare ca asta nu-ți poți dori. Deci, în momentul în care ai o așa fractură, prost să fii să nu încerci să operezi într-o țară ca aia, care îți oferă atâtea condiții avantajoase prin această falie între cele două tabere. De-aia nu mă miră că au ajuns la un
atât de mult curaj încât au pe TikTok campanii prin care mă duc să lupt pentru Rusia, vreau să mă încorporez în armata Rusiei, iubesc Rusia. Ceva de neimaginat până acum un an de zile. Exact. Nu, că eu urmăresc lucrurile astea. Bun, am și avertizat până unor chestii mai de mult, în fine, ai o altă discuție. Dar chestii atât de grave, atât de pe față, atât de vizibile, eu nu mi-aduc aminte să fi văzut, până în noiembrie anul trecut. Din noiembrie am intrat într-o altă fază și sunt de acord cu ce am văzut în interviul lui Cosmin Popa, care iarăși este ca așa un semnal de alarmă important. Dom'le, e o altă epocă, ei încearcă cu noi lucruri pe care până acum nu le-au practicat, nu le-au testat, că, repet, simțeau că n-au condiții avantajoase. Acum au oportunități. Pentru că au de unde alege. Fraier ar fi să nu le valorifice. Deci din 5 milioane nu le trebuie mulți. Nu. Și 1 la 1000 ar fi excepțional, ar avea 5.000 de oameni câștigați în interiorul unei țări pe care vor să o frăgezească. Nu, cifrele sunt mult mai mici, că să instrumentezi 5.000 de oameni e lucru dracului. Ok, atunci... Când ai un om și îl instrumentezi pe ăla... 1 la 10.000 sunt 500. Bun, deci nu știu, cred că și cu 50 de oameni pot distruge România. Repet, dacă sunt bine plasați. Măcar am obținut un număr. Au 50 măcar? Nu știu. Aici n-am avut niciodată acces la datele astea. E principiul need to know, deci nu mă ajută pe mine cu nimic. Eu vreau, adică ce trebuie să înțelegi ca strategică. Ok, credeți că CSAT-ul ar trebui să comunice public despre faptul că Rusia are aseturi aici? Nu ar trebui să dăm exemple, nu ar trebui să trimitem niște semnale publice? Transparența și prea multe informații publice nu ajută, mai mult încurcă. Și, în general, uitați-vă că și în Occident discuțiile despre zonele astea sensibile nu se fac public. Pentru că n-ai cum să faci public să nu naști tot felul de întrebări, tot felul de controverse. De ce apăr nou comentul ăla? Păi, oficialul ăla, orice ar spune, dincolo de no comment, stârnește dezbateri, discuții, controverse. Deci lucrurile sunt atât de sensibile și de complicate că întotdeauna discuțiile astea, ca să se poată purta corect și onest și cum să spun, funcțional, sunt făcute discret sau foarte secret, pentru că dacă le-ai adus și le pui pe teoria... Și gândiți-vă cum ar fi pentru teoria conspirației să pună gheara, ca să zic așa, pe un element de felul ăsta. Deci îți face ferfeniță, nu mai înțelegi nimic din el. Deci, nu... Uitați-vă la summitul NATO, unde vreți, duceți-vă și o să vedeți că sunt lucruri de diplomație, de politică, geopolitică, dar foarte puțin inteligenți discutat, pentru că, repet, cum l-ai spus un pic și l-ai pus pe masa opiniei publice, cum lucrurile iau razna și la un moment dat îți deformează însăși discuția onestă pe care tu trebuie să o faci. De-aia rămân la părerea mea că regula asta este sacră și trebuie respectată. Ce e secret de stat prin legislație trebuie să fie discutat dincolo de opinia publică și prin mecanisme democratice, dacă n-ai încredere, nu știu, verifici chestii. Am auzit teoria asta cu you can't handle the truth. La noi nu e măcar no comment, la noi e no. La noi nu e nimic. Noi nu vorbim destul. Avem organizații, avem companii, avem oameni și nu vedem măsuri active împotriva intereselor Rusiei care ne frăgezesc constant. Păi dacă le-ați vedea, n-ar mai avea efect și ar fi grav dacă le-ați vedea. Păi alea trebuie să desfășoare fără să fie văzute. Păi da, dar aș vrea să văd efectele astea, pentru că deocamdată, exact, dumneavoastră ne-a spus, au reușit să ajungă la hearts and minds, nu? La 5 milioane de români. Deci aceste măsuri pentru că noi ne-am desfăcut, asta încerc să explic. Nu că ei sunt foarte buni și foarte competenți. Noi, dintr-o dată, uite, am desfăcut așa haina și îmbrățișăm ceea ce... Noi, o parte din noi. Ați fost în guvern, știți sistemul pe dinăuntru, de-aia vă întreb lucrurile astea. Tocmai de-aia, un nivel de asumare pentru oameni care au fost în aceste structuri, am mai încercat să stau de vorbă sau să obținem măcar niște puncte de vedere de la oameni din instituții de forță care au fost acolo în ultimii ani și să vină să ne spună clar, da, există, am făcut chestiile astea, atât cât putem să comunicăm. Noi nu spunem, nu comunicăm nimic, dar vedem că între timp ăștia câștigă pe război hibrid. Noi când facem ceva? Nu știu că aici vă pot răspunde la întrebarea asta. Acum nu, dar ați fost acolo. Că de-aia. Acolo se mai făceau niște lucruri, dar nu era nici atât de acută situația, nu era atât de dramatică, că încă nu venise noiembrie. Este dramatică. Acum, da, este. Era și atunci, altă intensitate. Ați fost acolo în timpul războiului din Ucraina. Ascultați, când premierul îți spune, mă refer la Ciolacu, 2024, de câteva ori pe an, că Rusia nu atacă România. Ultima declarație a lui din noiembrie, că asta mi se pare bestial, suprapunerea, în noiembrie 2024, și am un screenshot, deci am faptul, proba, dovada, premierul Ciolacu spune două chestii, că Rusia nu atacă România și că nu e nevoie să băgăm atâția bani în industria de apărare. Că știe el mai bine. Nu știu de unde știa, nu știu pe ce bază a declarația. Același premier despre care fostul șef al CIA a spus într-un interviu că nu citea notele informative, că dacă e ceva important să mă sune.
Uite, asta mi-a scăpat, n-am văzut-o, dar în fine. Silviu Prădoiu a zis chestia asta. Nu-l pot contrazice că doar a lucrat direct și știe ce spune, da. Bun, ok, bun. Și cu economie și nici cu aia, adică, până la urmă, de ce s-a ocupat premierul Ciolacu și-a ieșit bine că tot ce a avut pe mână de la economie, uite, la apărare, securitate, a dus România pe marginea prăpastie, în fine. Și ajungem iarăși până la urmă. Atunci, o să mai fac niște prieteni în PSD. Dacă nu este aset rusesc, s-a comportat ca unul. Nu e, asta nu, să corect, exclud așa. Nu cred că este, dar ajungem iarăși la varianta idiotului util. Bun. O zi bună. Ați și noastră una bună acum pe final. V-am lăsat cireașa de pe tort la final. Nu este aset rusesc, dar sigur s-a comportat ca un idiot util. Pentru că probabil de atâta suntem în stare. Sau poate că facem mai bine în 2025. Când am pus pe site, încercând să bat, cum e, șaua ca să priceapă calul, o chestie cu o paralelă cu 1940, după ce m-am chinuit vineri și sâmbătă să o scriu, duminică m-a sunat să o scot de pe site, că nu e de acord cu ce am scris. Cu cel deranja că făceam niște aluzii legate de 1940? Nu știu, dar asta s-a întâmplat, asta e un fapt. Pe ce site? Pe site-ul mai Pe Facebook. Am zis, băi, niște lucruri nu mergeau bine și am zis, mă, ce m-am dragul, în fine, hai să fluierăm un pic în biserică. Și fluieratul a avut efect, dar m-a pus să scot. Deci, de cel deranja 40 și paralela, că de fapt ce spuneam, domnule, să avem grijă să nu se repete momentul, că ne trezim iarăși cu spatele neacoperit și față în față cu balaurul. De etapa în care ați fost dumneavoastră acolo cu domnul Odobescu, acum văd că nu doar Oana Țoiu, dar și fosta echipa anterioară de comunicare este ceva mai activă și sper, îmi pun speranță că Ministerul nostru de Externe să... Discuția despre mai o lăsăm pe altă dată, că bine. Chiar trebuie să plec. Mulțumesc pentru timp încă o dată. Sper că v-ați obișnuit până acum că discuțiile noastre sunt alerte. Uneori mai avem tentația asta de a ne întrerupe pentru că nu ne ajunge timp. Odată ne-am propus să ne vedem mai multe ore și să reușim să avem o discuție cap-coadă. Tocmai de aceea fac apel la bunăvoința și răbdarea voastră. Așa se întâmplă discuțiile astea între un oltean și un moldo-brașovean. Jumătate oltean. Vă mulțumesc încă o dată, domnule Fota, pentru timpul pe care ni-l oferiți. Vă mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat. Le mulțumim membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor lunare. Ei văd aceste discuții în avans în secțiunea de membri, unde poți să mergi și tu să vezi, să afli mai multe, pentru că sunt multe lucruri importante care cred eu că vin în acest an 2025, printre altele. Mă opresc însă aici. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja și până data viitoare. Să vă fie numai bine!